mă bagă pe dedesubt. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Radu să trăiască, Radu să trăiască, la mulți ani. Thank you. E prima dată când nu falsez. Thank you. Thank you. Nu știu dacă la chestiile astea trebuie să cânte și sărbătoritul sau trebuie să doar să asculte? Nu, el trebuie doar să se bucure. Ok. I'm glad. Mulți ani trăiască, Radu. Thank you. Radu este născut în fiecare an pe 1 aprilie. Da. Renăscut. Atunci s-a întâmplat. Da, exact. Minune. Minune. La mulți ani, Radu. Thank you. Le zice oamenilor câți ani faci? Mulți înainte. Mulți? Perfect. Bravo. Păi, am făcut 41. And I'm proud of that. Bravo. E prim, nu? Nu știu. Tu cauți. Este? Da, mă, este. Și știți ce mai este prim în afară de 41, vârsta lui Radu? Ta-da! Așadar, avem o ediție primă, plană, bombă și este și prima din aprilie. Deci sunt foarte multe premiere. Da. S-au mai întâmplat niște premiere, unele dintre ele absolut stupide, dar am început cu felicitările Masa și Dansul și vă spun despre cea mai tâmpită chestie care mi s-a întâmplat în ultimii 3 ani, puțin mai târziu în Curiosity. Vă fac un pic de promo pentru un pic de zeamă de scandal. Am un pic de scandal pentru SEO, dacă vreți, dar trebuie să învățăm totuși ceva din chestia asta. Ajungem și acolo. Avem și o carte foarte, foarte interesantă pe masă, vă arăt un pic mai târziu la recomandările de carte. Avem produse noi, nouțe, avem inclusiv chestii cu embargo, avem chestii care abia s-au lansat și avem o mulțime de știri. Nici nu știu care să încep mai repede. Așa că nu mai bine începem așa ușor, light. Începem cu... Nu există nimic light în ediția asta, toate sunt hardcore. Hai că au fost niște meme-uri bune din 1 aprilie. Pe mustață, da, corect. Deci, hai să le arătăm oamenilor. Atunci când eram noi mai tineri, abia așteptam... Când ne-am apucat noi de tehnologie și eram... Sper că am făcut și noi un memo, care a prins bine pe la știri. Am făcut? Da, ceva cu un produs. Am avut și noi o chestie de genul ăsta, dar nu mai țin minte ce a fost, sincer. Da, nu știu. Eu m-am ferit să fac chestiile astea, nu mi-a plăcut niciodată farsele de 1 aprilie, dovadă că nu prea am făcut. Dar ne uităm cu distracție, curiozitate la cei care le fac. Cu Curiosity ne uităm la ele. Hai să vedem un pic una făcută de cei de la Dbrand, nu? Dacă nu greșesc. Hai că trebuie să fac puzzle cu cățelul pe skateboard, să demonstreze că nu sunt robot, că n-am mai folosit TikTok-ul pe aceasta. Da, Dbrand a făcut o chestie mișto, care surpriză, și tu să faci puzzle-ul, care surpriză există ca produs. Adică ăsta cu iarbă mi s-a părut foarte tipic pentru Curiosity. Skin-urile astea pentru telefon și pentru laptop, care au textură de iarbă, de gras, de covor, de gazon. Câte mi-a să lipesc niște... Da, ăsta e finuț, frumos, decupat, e ca plușat, lumea, așa. e plușat, da, să nu te zgârie la mână. Ok. Trebuie să recunoști că arată foarte bine. Ok. Și ăsta va fi disponibil, cred sigur, ca produs în ediție limitată. Dacă... Adevărul e că tu la chestia asta și îți dorești. Da. Uite, limited edition, nu vreau să roll the dice, touch grass. Touch grass. Deci că stai la cripto. Exact. Bă, mișto produsele. Ok. Tare, a? Da. Foarte mișto site-ul, apropo, foarte mișto. Da, sunt foarte creativi. Mowing the lawn aici, jos, This is not a joke, buy grass, și foarte old schoolish, jos pălăria pentru site-ul ăsta. Hai să mai arăt încă una mișto, în schimb, acest Philips Deboner, care scoate osul din aripioare. Vai, nu cred. It's a skill. Philips Deboner. Yes. Bine, se vede după logo că este 3D printed chestia asta. Evident, arată cool. Arată foarte cool. It is stupid if it works. Yes. I would buy this. Da? Da. E din secțiunea chestiilor pe care te poți să te lauzi la prieteni să zici, uite ce chestie tâmpită și aproape semi-inutilă pe care am luat-o, dar merită discuția. Apropo de debone, am mâncat o pulpă de miel așa de bună la Nishani și am făcut așa cu osul și l-am scos din pulpă. Au o pulpă de miel pe care o fac el vrea bătaie, știi? El mănâncă înainte să vină la Curiosity și vrea bătaie. Și ăștia fac pulpa la cuptor într-o chestie peste care trag așa un pic de lipie și se coace în interior așa cu lipie. Cum ai zis că le zice? Cum? Cum ai spus că le zice? Nishani. București, pe aici? Da, e pe la romană. Foarte tare. Tare. Și a treia chestie care am găsit-o interesantă. Da.
o companie de avioane, de astea micuțe, Așa. care, cică, are keyless entry, știi, ca la mașini, dai cu piciorul pe dedesubt, are Netflix pe el, are buton de start-up, which is brilliant. Și cum e făcută reclama, te face să crezi chestia asta. Okay. Are lane assist? Ok. Ok. Oricum AI-ul a fost strong la filmarea asta. Da. Netflix, pe un monitor foarte old school, și că finally your Garmin can do more just navigation și acum pornește melodia aia de la site-ul de XXX, știi? Nu știu la ce te referi. Evacuarea Carapovici? Evacuări a Carapovici, da, corect. Ok. Să se audă. Low price, 1999. Due to extreme Akrapovic noise levels. Ready binge your favorite shows midair? The VL3 now features an Akrapovic exhaust. Because nothing says premium aviation like an eardrum-shattering roar. All features available for the low price of $19.99 per month. JMB Aircraft. Mișto, Tare. Foarte mișto. Astea mi-au plăcut pentru că au fost făcute chiar ca lumea. Acum nu a fost farsă de 1 aprilie. Eu sper să fi fost falsă de 1 aprilie. Nu pot să-mi dau seama, e pusă pe 18/3. Nu știu dacă a pus-o cumva în avans pentru aprilie. Bă, dar cum poți așa ceva, pe bune? Și undeva și în Moldova. Da, e în Iași, nu? Sună, nu ezita, fii tu nou proprietar al acestui loc de parcare de 45.000 de euro. Mie mi se pare corect. Prețurile astea sunt și în București pe Nordului, la locurile de parcare de ani de zile, dacă găsești unul. Dude. Da. Bune acum. Serios? Bune. Asta e lumea în care trăim, dacă vrei să ai locul tău. Tu știi câte mașini stau pe loc de parcare în București, Radu? Eu știu câte mașini stau pe loc Câte? de parcare. Prea multe. Ar fi mai înalte decât blocurile din jurul nostru, dacă ar sta câte una peste alta, jur. La un moment dat erau 9, după aia urca la 11, acum cred că dacă îmi greșesc undeva la 17-19 mașini per loc de parcare. Da, chestia asta cu a fi proprietar pe locul de parcare, mai ales în condițiile în care ești Cineva trebuie să plătească locul ăla de parcare. Dacă tu nu-l plătești, cine îl plătește? Păi îl plătești la, cum îi zice, la E proprietate primărie. privată, hotărăște cel care a construit clădirea. Eu sunt de acord, eu sunt perfect de acord, dar întrebarea este, tu ai dat 45.000 de euro pe loc de parcare? Pentru că la banii ăștia eu sunt sigur că 7-8 ani de zi de acum încolo poți să te angajezi șofer privat care să vină să te lasă, să vină să te lasă, să vină să te lasă. Radu, eu am fost într-o țară unde cu 45.000 de euro ești mogul. Da, și nu am fost în Cumperi țară. tot satul, Exact. îți faci cea mai tare vilă și ieși la pensie. Cu 45.000. Deci, astea sunt standarde pentru orașele mari. Nu e pentru toată lumea. Deci depinde ce vrei de la viață. Vrei să parchezi în centru? Cu siguranță nu vei parca un Logan pe locul ăla. Deși... Eu zic că ești mai câștigat cu șoferul și cu limuzina. Exact. Okay. Eu cred că oamenii ăștia se pregătesc pentru viitorul acela când vom avea cu toții driverless cars, dar mai durează un pic. Da, noi vedem treaba asta poate la nivelul nostru, că știu că există în multe alte țări situații în care locul de parcare poate fi și $500.000. It's ok. Iată. Dar, realist vorbind, dacă banii aia n-au venit așa grămadă dintr-o dată toți și fără să muncești prea mult la ei, te vei gândi cum îi cheltui. Și mi se pare mai logic și mai fezabil să dai cuiva un loc de muncă pentru o perioadă lungă de timp decât să plătești un loc de parcare. Depinde ce-ți dorești de la viață. Nu judeca oamenii... Nu judec. Care au genul ăsta de bani. Oferă alternative. Cu siguranță, dacă locul de parcare e 45.000, apartamentul deasupra nu costă mai puțin de 400.000. Și atunci 10-12% din costul apartamentului pentru locul de parcare, mărunțiș, Radu, mărunțiș. Sunt oameni care ar dormi cu Porsche-ul lângă ei în sufragerie. Unul dintre ei aș fi eu, dacă mi-aș permite și apartamentul și Porsche. La ce mă uit aici? Te bagi la asta? Ai curaj? De ce te să fac? Dacă vorbești cu bas. He. Bă, se dă start. Bă. Bă. Da, și cum trecem acolo? Te-ai speriat. Dude, ce?
Eu sunt sigur că oamenii de acasă o să se amuze pe chestia asta, pentru că m-am amuzat și eu. Poate din cauza oboselii, am ajuns pe TikTok în feed-ul ăsta, Da. dar totally worth it. Să o faci cu prietenii acasă. Mai dăm și noi așa de-astea mai, cum să zic, mai de copii mici. Asta e bună să-ți începi ziua și să dea un pic de energie pozitivă. TikTok-ul este și pentru așa ceva. Yes. Hai totuși să mergem la WTF România și pe aia mergem pe internațional, pentru că România întotdeauna livrează când vine vorba. La Târgoviște, 5 medici legiști, cred că toți de fapt, sunt urmăriți penal pentru că au acoperit neglijența unui medic chirurg, un prieten probabil de-al lor, care a uitat în abdomenul unei paciente, oare ce credeți? O compresă. Nu e nici primul, nici ultimul, se întâmplă foarte des. De data asta însă, femeia a murit, însă în raportul de autopsie este menționată că o infecție, ar fi murit din cauza unei infecții, dar nu și cauza această compresă uitată în corp. Nu este primul caz, am mai auzit astfel de cazuri în meseria mea, dar în timpul operațiilor aceste pansamente se umplu de așa și efectiv le scapă din vedere. Nu sunt atenți, ceva se întâmplă, pansamentul rămâne acolo, se infectează, pacientul moare și după aceea ce facem? Apelăm, sunăm prieten. A sunat pe prietenul de la IML și oamenii de la medicină legală au zis bine, hai că o rezolvăm noi, dăm pe infecție. Familia a aflat, nu știu cum, și autopsie. Au făcut plângere penală. Asta nu mai e de Colegiul Medicilor, s-au făcut evident o autopsie și în acest caz avem dosare penale pentru neglijență deocamdată. Vrei să povestești una de ce am... Bine, cred că toți avem oroare de medici, pentru că manierele alea de pat de spital nu erau prea interesante acum câțiva ani. Da. Când eram mic, am fost prostănac, m-am tăiat la mână. Așa. Și medicul de acolo, tinerel, cu foarte multă încredere în el, mi-a cusut tendoane, vene, tot ce se putea la mână, mi le-a cusut cruciși într-un mănunchi așa frumos, că așa a crezut el, că trebuie să arate ca niște flori. Iar eu, după ce am... Și după aia a dat din numeri, când celălalt spital județeanul mi-a zis, bă, ăla care te-a operat a fost un idiot. Asta este. Eu am fost tâlhărit în troleibuzul 5 din Brașov. Da. Și după ce... Ăla care ducea nouă? Nu, eram chiar la Casa Armatei, la stația aia. Deci Era o bandă de hoți, okay. Mi-au spart buza, m-am dus la primul dispensar și m-a cusut, cred că un rezident. Și până și astăzi, te vezi? Bă, s-a lipit la loc, acum ce mai? Am un guguloi. E amintirea mea din liceu. Da. Așa că, nu știu, voi în liceu v-ați luat bătaie în autobuz? Probabil și în stația de autobuz și în fața școlii și... Da. Sau ați dat bătaie în liceu? Sau ați dat bătaie? Ați dat sau ați luat? Da, exact. Ai dat sau ai luat? S-a dat sau s-a luat? S-a dat pachet. Hai să mergem un pic pe internațional. WTF. Băi, arată farsă de 1 aprilie, însă... Bă, m-au șocat pentru că sunt prea multe și în prea multe ipostaze. Deci nu mai e una. Da. Robotul pe care îl vedeți nu este la prima aventură, avansează destul de rapid și a început să învețe pe bază de rețele neurale. Și începe să fie... Deci chestia asta este... Nu, asta e fake. Nu e fake. E în fața unui geam. Asta în primul rând. Asta se vede că este reală. Nu e reală. Ba. Nu e. Mecanica nu e. Uite un pic în sare... Pare că nu are greutate, care nu are destul de greutate. Păi asta nu mai poți să o faci. La roboți nu mai poți să o calculezi așa, pentru că el nu mai e și în calcul greutatea. Nu, uite, fii atent. Când sare... Așa. Bam! Mai stai încă un pic. Aici, uite, vezi? Aici. Trebuie să-și pierdă din nou echilibru. Nu avea destul momentum ca să se ducă în față. Stat pe picior. Pare credibil. Nu bag mâna în foc. Asta? Asta pare mai credibilă. Ia. Nu mai poți să încrede nici măcar în alea care îți arată oameni și pisici și animale. Da. Chestiile astea cu roboții ăștia, cred că sunt cei de la Unitree, da. Da, Unitree, e același robot. Da, fii atent, nici măcar nu mai cade din picioare. Și a fost lovit în spate, în coloană, cum ar veni. Da. Iar ăsta deja nu mai mănâncă bătaie, ăsta dă bătaie. Uite la el. A dezarmat un omuleț cu un... Deci dacă astea nu sunt poantă pe 1 aprilie, atunci putem să presupunem că AI-ul ăla, într-o lună de zile, a făcut o treabă excepțională.
Ce n-au reușit să facă în 8 ani de zile, au făcut într-o lună. Noi v-am arătat în edițiile anterioare despre rețele neurale care pur și simplu învață mișcările astea de la oameni și apoi le transferă pe roboți. În loc să mai înveți roboții să meargă, îi pui să copieze. Roboți copiați care învață copia de la oameni. Colecția asta de 1 milion de filme și vină peste o săptămână, știi? Ceea ce mi se pare foarte tare. La început chestiile astea se fac cu costume din alea, care repetă mimetic, însă unul dintre avansurile tehnologice despre care nu se vorbește în chestiile astea este că aceste companii chineze de robotică au ajuns să dezvolte niște pinioane și niște mecanisme niște reductoare pentru joints, pentru încheieturi, mult mai fiabile. Motoarele sunt deja din ce în ce mai bune, ca magneții ăștia rari, neodim, însă pinioanele erau punctul slab și le-au rezolvat și pe alea. Mecanică fină. Pam, pam, pam. Mergem mai departe, să venim un pic la știri locale, însă înainte de asta v-am promis, ca să nu vă mai dau clickbait mai departe, săptămâna asta am pățit niște TikTok și eu. O să vă vorbim un pic mai încolo despre campania politică influențată de la noi, dar o să vă zic o poveste personală. Săptămâna asta, nu pot să vă zic chiar tot, pentru că există și un dosar penal deja pe rol, am avut un incident e mult spus. Stăteam în coloană, am claxonat un șofer care stătea pe loc, pentru că mi se părea că nu e atent la telefon. Că e atent la telefon, da. Că era atent la altceva. L-am claxonat și în cele nu s-a pus în mișcare. Și ne-am dus amândoi de drum. Nu s-au deschis geamuri, n-am schimbat vorbe, n-am interacționat. Problema este că omul din mașina cealaltă m-a recunoscut. Ce nu știam eu despre omul din mașina cealaltă, că este luptător și are un cont pe care postează foarte mult pe TikTok. Și la scurt timp după ce ne-am intersectat în trafic și eu l-am claxonat din spate să pună în mișcare, că bloca intersecția, eram deja cu o lană în spatele lui, omul a postat pe TikTok un filmuleț în care încuraja pe cei care îl urmăresc să vină la mine și să îmi dea multă... Așa. Și duceți-vă și dați multe kilograme și așa. Ce câți că au făcut oamenii? Au făcut. Unii dintre ei au făcut chestia asta, iar unul dintre ei și-a făcut curaj și m-a sunat inclusiv să mă amenințe cu moartea. Și acum... Pentru că cineva a fost deranjat în trafic de persoana ta. Da, bine, acum nouă ni se întâmplă tuturor chestia asta, să mai vedem câte un șofer care stă pe unor și eu fac. Dar te descarci pe moment. Deci mi se pare asta cu social media deja trebuie să ai buletin pentru ea. Problema care este că ce i-a scăpat probabil acestui om de pe TikTok și eu i-am dat un mesaj, i-am zis, uite, îmi cer scuze că te-am claxonat, chiar îmi pare rău, dar nu vedeam că avea geamuri fumurii, nu vedeam ce face în mașina stătea pe loc, efectiv, și se făcea coloană. E greu să ieși acolo în Șerbănescu de la capătul podului, știi? Da, așa este. Și uite, chiar îmi pare rău, dar zic, trebuie să-ți dai seama că postarea față de alte postări ale lui s-a viralizat. Pentru că dacă dai... Da. Și aici apare chestia. Postările omului, în mod normal, făceau mii, zeci de mii, maxim. Asta a făcut în doar 4 ore vreo 200 și ceva de mii de vizualizări. De ce? Pentru că era pe un mesaj negativ. Da. Și algoritmul de la TikTok, aici voiam să ajung, că nu dau vina pe omul ăsta, pentru că el stând toată ziua pe TikTok, vrea să facă vizualizări. Stai o secundă. În momentul în care faci o acțiune de genul ăsta, când instigi la violență, chiar și verbală, da, greșești. Nu e că nu dai vina. Nu greșești, e penal. Exact. Instigarea mi se pare că este articolul 269. Instigarea și amenințarea. Da, articolul 47 instigatorul, articolul 368 instigarea publică. Da. Deci, asta este instigare publică. Duceți-vă și faceți-l ăla. Exact. Bun. Acum, omul a instigat, probabil nu și-a dat seama, după aia a șters postarea, că i-a zis, uite, fii atent, după ce ai postat tu, te înțeleg, îmi pare rău, n-am nimic personal cu tine, dar tu ai spus cu nume și prenume cine sunt eu. Și sunt oameni care acum, pentru că tu le-ai spus, au început să vină către mine cu tot felul de înjurături. Pe internet asta am mai auzit. N-ar fi prima oară. Problema e că cel puțin unul dintre ei și-a făcut curaj și m-a sunat să mă amenințe cu moarte. Și eu trebuie să anunț poliția. Și am depus plângere pentru chestia asta și după ce am stat de vorbă cum am ajuns la concluzia asta? Ideea e că s-a mai întâmplat și în trecut. Nu este prima dată. Cei care lucrăm în public mai primim înjurături. O primim zilnic pe undeva prin niște comentarii, nici măcar nu ținem pasul cu ele. Înjurăturile sunt una. Apare însă o diferență despre care am vorbit recent cu șeful CNA, care mai nu are responsabilitate și pe zona asta de TikTok, Facebook, YouTube, toate lucrurile astea. Și am și participat la evenimentul ăla de la guvern, unde am auzit ONG-uri,
Autoritatea Electorală Permanentă, Comisia Europeană, instituții, toate instituțiile care au început să spună că trebuie să impună limite pentru lucrurile care se întâmplă pe internet, pentru că ce este penal trebuie oprit. Exact. Am depășit faza cu internetul unde poți să spui orice. TikTok este cel mai permisiv. Eu nu cred că putea să facă chestia asta și să supraviețuiască chestia pe YouTube. YouTube-ul o închidea înainte să o publice. Da. Pe TikTok chestia asta a rezistat. Omul a șters-o el de bunăvoie, doar că ea a mai fost preluată într-unul sau în 2 locuri. Ce nu știu, cei care au reîncărcat clipul inițial al omului este că, fără să fac eu ceva în legătură cu chestia asta, să repostezi o instigare a altcuiva înseamnă că și tu instigi. Te faci complice. Și există un alt domn, băiat de pe X în cazul ăsta, care înainte să își șteargă omul ăsta postarea, a descărcat-o și a reîncărcat-o el și a zis, uite ce a zis ăsta, i-a dat lui Buhnici multă. Da. Așa, după care încuraja și el mai departe lucrul ăsta și au mai venit și la el câțiva omuleți care să spună același lucru. Și din nou, nu vreau să fiu plăcut de toată lumea, înțeleg că nu sunt simpatic și nu cu asta ne ocupăm. Există alți oameni care sunt haioși, simpatici. Noi poate ne luăm un pic cam în serios. Uneori nu spunem întotdeauna lucruri, să zicem așa, pline de bunăvoință, de chestiile de felul ăsta. Nu știu la ce te referi, pentru că eu nu mi-aduc aminte să fi vorbit urât de cineva, noi, pe internet, și nici măcar între noi nu vorbim urât de cineva. Spunem doar că a greșit, dar n-am avut o situație în care noi, în 10 ani de zile, de când facem treaba asta, să fi vorbit urât despre cineva, mai ales pe internet. Mai ales pe internet, dar pe cu nume și prenume. Da. Nici între noi, când avem o reținere sau așa și ne povestim o chestie, nici atunci nu prea aruncăm nume și prenume, pentru că știm că nu e important, doar că ne mai plângem unul altuia. Exact. Cu toate astea, noi avem pielea destul de tăbăcită și înțelegem că pe internet oamenii își doresc un anumit nivel de libertate și noi ne-l dorim. Da, corect. Problema e că poți să satirizezi, poți să faci pamflet, poți să faci caricatură, poți să faci meme-uri. Nu poți să faci pamflet până nu știi diferența, adică nu știi definiția din dicționar a pamfletului, pentru că acum cam toată lumea zice pamflet când faci o bocănă. Tocmai de aia l-am întrebat pe Valentin Jucan în IGDLCC care e faza cu pamfletul și mi-a explicat. Nu poți să instigi la violență și să zici că a fost pamflet. Da. Iarăși, maximă atenție. Însă, poți să mă iei la mișto. Poți să faci caterincă. Tocmai ce am descoperit cu mare plăcere, spre exemplu, cu mare plăcere weekendul trecut, am văzut filmul Căsătoria. Așa. Ai văzut că în panoplie vânătorul avea niște animale foarte interesante? Filmul făcut de Mihai Bendeac? Îl știu. Mi-a arătat și mie Ari. Corect. Exact. Ai văzut? Da, am văzut. Ultimul animal era un dinozaur. Dar până să ajungă la dinozaur, ăla vânase inclusiv buhnici. Da. Bine, mai săpaci de asta mici. Urși, mistreți, păuni, vulturi, lupi, cuale, buhniți, verărițe, jdeni. Mi s-a părut haios. Ăla e pamflet. Da. Deci eu am ajuns... Nu buhnici, buhnița. Nu, n-a zis buhnițe, a zis buhnici. Da, buhnici. Și pe subtitrare Netflix a scris buhnici. Da. A fost un pamflet mișto, adică un mișto fin. Da. În realitate este un regionalist pentru bufniță, care se spune buhă, sau lipoveni, moldoveni îi spuneau buhneș sau buhniță. Buhniță, da. Ăla e un pamflet. Ai caterincă, poți să faci mișto de ce vrei tu, câte vreme râde măcar cineva din încăpere. Corect. Dar când tu spui, înjuri pe cineva și instigi la ceva și după aia spui am fost o glumă, nu e așa. Pentru că, încă o dată, intră la cod penal și dacă este faptă penală, instituțiile trebuie să se sesizeze. Problema care este? Multă vreme și eu le-am ignorat. După care am fost contactat, și acum vă spun o chestie... Poți să interpreteze oricine cum vrea, dar eu am fost contactat de poliție în ianuarie după niște live-uri de pe TikTok ale unora care m-ar fi amenințat public cu violența. Da. Și m-a întrebat polițistul de la IGP, pentru că în perioada aia investigau amenințările împotriva celor de pe listele USAID. Așa, da. Sorosiștii. Da. Ăia cu... Plătiți de americani. Exact, cu banii. În perioada aia, polițistul m-a întrebat, uite, apare pe această listă și cineva a spus undeva pe un live că să-ți facă și să-ți dreagă. Și zic,
ai zis-o pe internet, da, I don't care so much. N-are consecințe în lumea reală prea des. Înțeleg că creează o chestie negativă, așa, dar n-am timp să urmăresc toate lucrurile astea și, sincer, n-am eu cum să conving pe cineva că eu nu am luat bani de la USAID și de la Soros, trebuie să dovedească el că i-aș fi luat. Da. Cine crede chestia aia, își merită soarta, dar eu nu trebuie să dovedesc eu că eu n-am primit și atunci dacă el spune chestia. Și a rămas așa. Dar polițistul mi-a spus, zice, totuși, domnul Buhnici, dacă se mai întâmplă, trebuie să ne anunțați, pentru că dacă se întâmplă ceva în legătură cu oricare dintre chestiile astea care circulă în perioada asta pe internet, trebuie să avem bază legală și trebuie să avem date. Pentru că sunt mai multe situații, sunt mai mulți oameni cunoscuți care în ultimele luni au fost amenințați. Și acum n-ai nevoie de mulți care să se urce prin copaci și să facă tâmpenii, până când unul chiar crede, cum a fost domnul de la Gigea, pe care cred că l-am arătat și am avut și noi în Curiosity, care a blocat autostrada pentru că el voia turul 2 înapoi. Băi, am văzut unul, nu te mint, dar știi cum e, te uiți în pozele astea de pe internet, acum trebuie să mă uit să văd dacă mai am pe cameră. Exact aceeași chestie. Pe ieșirea pe șoseaua de centură, când plecam la Brașov sâmbătă, unul s-a decis că el a ratat sensul giratoriu și că el se întoarce. Era 100 de metri de la sensul giratoriu. Efectiv a întors pe contrasens, pe sensul celălalt, a întors mașina în mijlocul drumului, s-a întors și aștepta să se dea la o parte cei care veneau din sensul giratoriu. Unde asta? Deci mi-a făcut... Aici, pe șoseaua de centură. Ma. La unul din sensul giratorii de pe șoseaua de centură, sâmbătă pe la prânz. Trebuie să văd dacă am cardul destul de mare, s-ar putea să am filmarea respectivă, dacă o am, o pun chiar aici ca să o vedeți și voi, cum se întoarce, în loc să mergi mai departe încă 2 km, să întorci la următorul sens giratoriu. Atunci când vorbești cu foarte mulți oameni pe internet sau când mergi mulți kilometri prin trafic, ajungi să vezi chestii de astea. Ajungi să vezi chestii de genul ăsta, ajungi să fii și tu parte din chestiile astea, să devii martor sau uneori să fii tu cel neatent. Ni se poate întâmpla. Da? Că mi se întâmplă și mine, că stau în mașină făcând naveta cu copilul și așa mai departe, stau destul de mult, e inevitabil că și eu voi incomoda pe cineva la un moment dat. Tocmai de aia, mașina mea filmează. Dar mașina mea nu filmează de azi, filmează de ani de zile. Nu am publicat până acum filmări în care am avut inclusiv oameni care s-au luat la curse după Tesla și au luat bordura și au zburat în aer. Nu știu dacă îți dai seama. Am avut pe Chiselef odată și pe șoseaua București-Ploiești 2 șoferi care efectiv făceau slalom prin banda 1 sau... Nu știu dacă voiau să ajungă lângă mine, habar n-am, nu știu ce, dar au luat bordura efectiv și am văzut cum a sărit așa un nor de praf și s-au oprit. Adică și-au distrus mașinile, știi? Da. Asta în condițiile în care, nu știu, eu n-am nicio amendă de viteză, adică eu nu mă alerg cu oamenii. Da, Tesla accelerează un pic mai repede și deranjează pe unii. L-am deranjat și pe omul ăsta. Dar acum l-am deranjat că eram în spatele lui și una din chestiile pe care le spune în clipul lui spune că typical Tesla owner. Nu știu ce înseamnă typical Tesla owner, dar înțeleg că există și acest deranj împotriva șoferilor de Tesla. Îmi pare rău, dar așa cum au mai zis și alții, mi-am cumpărat mașina înainte ca Elon Musk să se ia de România. Înainte să nebunească. Exact. Acum, ce o să fac? Mi-arunc mașina la gunoi? Am și o întrebare apropo de chestia asta. Și aici o las în comentarii pentru că nu-mi dau seama. Am întrebat câțiva oameni, dar ei nu sunt. Poate, aici fiind mai multă lume care se uită, poate îmi ziceți voi. Există cumva vreo oftică din asta? Pentru că mi se pare că am simțit-o. Poate mi se pare mie. O oftică din asta a oamenilor care au mașini mai noi, mai mari eventual, când cineva care merge constant, eu merg constant pe autostradă, de exemplu, și cineva cu 130 îi depășește, 135, 140, whatever, îi depășește pentru că el merge constant și vede că cel din fața lui nu merge, fluctuează între 110 și 100. Exact. Îi deranjează oare cumva pe oamenii ăștia pentru că văd o mașină veche care are aproape 20 de ani, că trece așa razant pe lângă ei în viteză și după aia se iau la curse, o întrec și după aia trec înapoi pe banda întâi și își văd de telefon? E cumva așa am simțit-o eu, pentru că mi s-a întâmplat de prea multe ori. Acum, după ce adun suficient de mulți kilometri, ajung la niște vorbe în alea de șofer bătrân. Da. Că la drum lung nu bate la care merge cel mai repede, bate la cel care merge cel mai constant. Păi exact asta fac, merg constant. Exact. Doar că cei din față... Important e media la drumuri lungi. Dar ca să revenim așadar la clickbait-ul de săptămâna asta, pentru că a fost clickbait, omul de la câteva mii a trecut la niște mii, zeci de mii pentru niște postări, a reușit să sară de vreo 200 și ceva de mii de vizualizări și mulți dintre cei care l-au urmărit, niște 10 au venit să-mi transmită și mie mesaje pline de bunăvoință la încurajarea acestui utilizator care a zis,
explicit, duceți-vă la Buhnici și dați-mi multe kilograme de așa. Și a zis de vreo 2 ori chestia asta și, cum să zic, încă o dată îmi pare rău că l-am claxonat, am explicat care a fost contextul, n-a fost nimic mai mult de atât. Problema este că instigarea la violență, că poate nu și-a dat seama, dar a instigat la violență necesită un pic de responsabilitate și responsabilitatea ce înseamnă? Nu înseamnă că îmi asum sau îmi cer iertare într-un mesaj privat și a cerut scuze printr-un mesaj privat. Problema este că răul este deja făcut în public, iar urmăritorii unui astfel de om chiar cred că el este suficient de furios încât le cere oamenilor care îl urmăresc să facă ceva în legătură cu asta. Nu ai nevoie din 200.000 decât de unul care să creadă că trebuie neapărat să facă el dreptate cu mâinile lui. Asta este problema, asta este cheia întregii povești, da? Indiferent ce părere aș avea eu despre el sau el despre mine, nu e despre mine sau despre el față în față, este despre altcineva care nu e de față, care poate are un moment de dezechilibru și care o să-și ia el dreptatea în mâinile lui și se duce la actorul ăla, se duce la jurnalistul ăla, se duce la acel om politic sau la cine știe cine și face el dreptate. Pentru că TikTok viralizează furia. Tot pe TikTok s-a viralizat în ultima săptămână și piesa de teatru de la Teatrul Național. N-ai auzit de ea, că n-ai fost în bula asta. Nu, spun sincer, în astea câteva zile eu am cam lipsit de pe TikTok complet. Adică nu am uitat la nimic. Sincer, n-am fost nici săptămâna asta pe TikTok. Eu am aflat după ce m-a sunat cineva și mi-a spus, zice, bă, vezi că e o chestie pe TikTok cu tine. Okay. După aia am primit un mesaj privat și după aia, între timp, mi-a sunat telefonul de pe necunoscut. Poate vrei să te omor. Cum? Ai fost la teatru? Nu. Săptămâna asta a mai fost o chestie, citez, spectacol controversat la Teatrul Național București, Patriarhia critică defăimarea simbolurilor creștine, reacția TNB. Chestia asta sună așa light pentru că o vezi pe Hot News. În realitate, eu am ascultat un pic și părerile unor actori și celor implicați în piesa asta, care au vorbit pe aici, pe acolo, la cine a vrut să-i asculte. Piesa asta a fost văzută de câteva sute de oameni care au ajuns la spectacol, care au prins bilete. Unul a filmat, a pus pe internet. Ai văzut? O bucată scoasă de acolo. Din context. În acest spectacol, Prorocul Ilie, eu sper să aibă sală plină de aici înainte multă vreme, piesa montată de Boton Nag la Teatrul Național Ile Caragiale, adică la TNB, a stârnit controverse, iar o parte dintre spectatori, 1, 2, 5, nu știm câți, dar o parte. S-au oprit. Deci peste 99% din cei care s-au uitat au apreciat, au aplaudat, o parte n-au înțeles că sunt la teatru. Exact. Și au considerat o ofensă adusă ortodoxiei, au sesizat ortodoxia. Acum nu știu dacă Biserica Ortodoxă a trimis pe cineva să vadă piesa, dar de la distanță s-a ajuns inclusiv la discuții cu Ministerul Culturii și așa mai departe. Problema care este că la nivel de Minister Culturii, de Comisie Cultură, acum ce să faci? Cum să faci Comisia de Cultură? Pentru că Comisia de Cultură este condusă de Mihail Neamțu, care se și el în mijlocul unui scandal. O să zică ce o să zică și Ministerul de Cultură, pentru că la orice om normal care s-a uitat la scandalul ăla, să zice, bă, hai, voi să nu mai faceți de astea și voi, hai, iertați, știi? Da. Cam așa ceva. Și acum, oricui îi pasă măcar un pic de piesa asta, dacă vrea să se convingă, merge și vedeți-o. Merge și vedeți-o. După ce o să o vedeți, o să descoperiți că de fapt este o piesă, Boton Nag, spre exemplu, este creștin ortodox practicant. Așa. Actorii care joacă în piesa asta sunt ei creștini în primul rând și este o chestie care face o chemare la valorile creștine. Deci mesajul este dimpotrivă, este total opus față de cel care se vehiculează pe TikTok. Da, vedeți? Am mai făcut un experiment săptămâna asta, pentru că ce se întâmplă pe TikTok se întâmplă și pe X, unde trăiesc alți monștri. Și acești monștri se hrănesc din atenția noastră. TikTok-ul ne dezinformează pe noi, X-ul dezinformează alte state în referință cu noi. Te poate și informa, toate te pot și informa. Problema este că sunt atât de agresive în a promova prin algoritm mesaje care să-ți atragă atenția, încât o să ajungă la tine și multă furie și mesaj negativ. Mai ales că conturile care fac chestia asta sunt în mare parte conturi plătite, care au niște bănuți în spate acolo, lunar, care mai boostează postările, că asta e șmecheria pe TikTok. Dacă ai intrat pe X, dacă ai intrat un pic și ai văzut care e strategia nouă, când postezi ceva este absolut zero. Dacă postezi ceva cu următorul plan de premium, deja nu mai ai zero, ai câteva zeci. După aia ajungi la sute, mii și zeci de mii. Exact. Cam astea sunt. Și doar la postare. Nu trebuie să faci boost sau ceva. E vorba de ce plan ți-ai cumpărat. Iată.
Și asta ne aduce la un subiect foarte important, pentru că săptămâna asta, de ce v-am făcut eu, toate astea poate vi se par coincidențe, eu nu cred că sunt coincidențe, sunt pur și simplu bucăți dintr-o realitate care colcăie, care freamătă, care este afectată, transformată de TikTok și de algoritmul lor. Da. Pentru că TikTok, am mai spus chestia asta, nu cred că sunt rău intenționați, ci pur și simplu sunt atât de hămesiți după succes într-o piață dominată ca bugete de publicitate de Google și Facebook, Meta, încât vor succesul cu orice preț înainte să fie cine știe ce interziși. Bătălia pentru algoritmul de la TikTok este o miză mare și în Statele Unite, unde inclusiv Amazon a anunțat săptămâna asta că au și ei o ofertă. Și Jeff Bezos vrea să cumpere, mai există un fond coordonat de Andreessen Horowitz care vrea și el să cumpere TikTok. Dovada că locurile de parcare nu sunt atât de scumpe dacă există alții care vor să cumpere și platforme de social media. Exact. Și asta ne aduce totuși la subiectul cu adevărat important din toată ecuația asta. V-am dat câteva exemple. Exemplul meu personal, un exemplu cu o piesă de teatru. Și acum trebuie să ne întoarcem un pic la chestia aia la care eu am spus, am dat un retweet la Andrei Brătucu pe aici și am spus că ne-a trecut glonțul prin ureche. Da. La alegeri. Da. Nouă la alegeri nu ne-a trecut glonțul pe lângă ureche cum mi-a trecut lui Trump, nouă ne-a trecut direct prin ureche. Eu sper că nu ne-a trecut printre urechi. Nu, a trecut prin ureche și a ieșit pe cealaltă fără prea mult damage. Fără prea mult damage. Avem un raport kilometric publicat săptămâna asta de compania chineză TikTok către Comisia Europeană. Comisia Europeană a cerut după alegerile din România ca TikTok să-și sigileze datele, să nu le șteargă, să nu le, cum să zic eu, deprecated, să nu le expire. Da. TikTok recunoaște în propriul său raport, da, după ce li s-a cerut clar să explice ce s-a întâmplat în România, fără să li se auditeze datele exterior. Deci pur și simplu este ceea ce spun ei, ce spune TikTok, că au eliminat 6 rețele ilegale de influențarea publicului din România, pe lângă cele asociate Sputnik, care este plătit și coordonat de la Kremlin, în contextul alegerilor prezidențiale de anul trecut. Rămâne încă neclar modul în care mesajele lui Călin Georgescu au obținut o viralizare inexplicabilă în zilele premergătoare primului tur de scrutin. Și avem inclusiv niște cifre. Trebuie să le citesc pe ăștia de mai jos. Bagă. Așa, 900 de conturi false, candidați la alegeri din România și oficiali. 92.000 de conturi false, fără să spun așa. 1.023.000 de urmăritori falși, dar cei mai important e mai jos. În septembrie 2024 am eliminat, pe lângă cele 6 rețele, o rețea de 22 de conturi care operează din România și au încercat să vizeze cu publicul românesc pentru a dezinforma și promova narațiuni critice la adresa guvernului român. O rețea de 78 de conturi care operează din România care au încercat să promoveze candidatul Călin Georgescu pe TikTok. O rețea de 12 conturi care operează din România care au încercat să amplifice narațiunile în limba română favorabile lui Mircea Geană. Ok. O rețea de 27.217 conturi operate prin intermediul unui furnizor fals de implicare care a încercat să promoveze partidul politic AUR și candidatul Călin Georgescu. Prin postarea de comentarii la scară. 27.217. Deci tu credeai că te cerci pe internet cu suveraniștii și te certai cu boții. Au fost 1.000.000 de boți. Cel puțin 1.000.000 de boți. Și acum gândiți-vă la o chestie. 1.000.000 de boți proști care scriau gramatical greșit în limba română a fost suficient să convingă cel puțin 1.000.000 de oameni să meargă să voteze cu un personaj de care nu auziseră prea multe până cu 2 săptămâni înainte. Pentru că n-au votat boții. Nu scoateți din context. N-au votat boții. Boții au convins oamenii să iasă la vot pentru că, încă o dată, frustrarea din societate este reală, clasa politică este total depășită, partidele nu au înțeles care este de fapt problema, nici măcar astăzi nu o înțeleg corect, dovadă că sondajele care circulă cu George Simion pe locul întâi nu mi se par departe de adevăr. Partidele încă nu înțeleg că ele sunt aici să servească oamenii. Partidele nu se uită decât la alte partide și la operațiuni și la idei de ale lor. Da. Nu se uită în continuare nu se uită niciunul la oameni. Însă, orice părere am avea noi despre politicienii care sunt acum în campanie electorală, eu nu mă regăsesc în niciunul dintre candidați 100% în momentul ăsta, că postam recent că mi-ar plăcea o combinație dintre toți candidații. Da, combinația e foarte bună. O combinație dintre toți ar fi fost foarte bună. Din păcate nu avem un candidat convingător, da?
Dar indiferent ce părere avem noi despre candidații actuali, de data aceasta autoritățile au la dispoziție instrumente pentru a lua măsuri, iar rețelele sociale sunt ceva mai responsabile în a da jos conturile false. Eu cred că următorul asalt nu va fi neapărat pe TikTok, deși în continuare este puternic influențabil, foarte ușor influențabil algoritmul de acolo. Eu cred că miza următoare este pe X. Am văzut în ultimele luni tot felul de activiști care promovează tot felul de personaje de la noi. Mihail Neamțu, care este în mijlocul unui scandal monstru la noi, este în continuare promovat de Mario Nofal, puternic, îi se repetă la nesfârșit interviul ăla, tot de repost și retweet la acel interviu din Palatul Parlamentului, cu un personaj, acest Mihai Neamțu, care, cum să zic, este recunoscut ca fiind toxic de aproape toată lumea de aici și cu toate astea, când Mario Nofal a venit la București, a vorbit cu Mihai Neamțu, George Simion și Călin Georgescu. Vedeți o legătură cu ce v-am arătat mai devreme și un influencer venit din America, iar Mario Nofal, care este împins și susținut de Elon Musk a mai avut o problemă săptămâna asta, nu e ieșit în România, nu e ieșit cu AFD-ul în Germania, nu e ieșit și în Wisconsin, unde a plătit vreo 25 de milioane ca să pună un judecător la Curtea Supremă din Wisconsin pe care el îl susținea. Nu are, a fost bătută la 10%. Și se pare că Elon Musk, după ce a încercat să facă politică la scară planetară, va fi nevoit să se retragă de la Casa Albă și să se ocupe din nou de Tesla. Zvonul circulă și doar zvonul a făcut ca acțiunile Tesla să crească cu 4%. Și faza e că zvonul e mascat de ideea că Elon Musk oricum n-ar fi avut o longevitate mare acolo, ci doar un mandat de nu știu câte zile, știi? Da. Asta e zvonul. Da. Când de fapt el inițial, când a intrat, se credea, de fapt și a insinuat că ar fi fost acolo, nu știu, 4-5 ani de zile, cât e și președintele. Da și nu. El a fost acolo pentru mandatul 2, dar din nou, nu suntem aici la o emisiune de analiză politică, pe noi ne interesează un pic de actualitate și suntem recunoscători celor care se uită la noi și folosesc și capitolele dacă vor. Sunt oameni care sunt interesați de subiectele ordinea zilei, alții care vor să treacă la alte subiecte. TikTok face parte din realitatea noastră, este o rețea socială, trebuie să vorbim despre lucrul ăsta și încercăm să o facem de pe mijloc. După cum ați observat, nu suntem actiați după niciunul dintre candidați, nici măcar nu mă impresionează foarte tare, spre exemplu, declarațiile lui Nicușor Dan de săptămâna asta, care este dispus la negocieri și la tot felul de lucruri, pentru că m-a și bucurat că în loc să tot auzim de tot felul de negocieri între cine, cum să candideze, care e candidatul pro-european, aș fi vrut să-i aud pe ei cu un plan de țară, cu o propunere, cu o ofertă electorală. Și despre chestia asta să mă mai spun un pic la final, când vreau să vă arăt o carte foarte interesantă și să vă fac un pic de promo pentru unul dintre cele mai, nu știu cum să le zic, poate unora o să li se pară dur IGDLCC din acest weekend. Da. Dar până atunci, hai să vă spunem despre sponsorul nostru de astăzi. Este început de lună și ca de obicei vă reamintim de Surfshark VPN. Cei de la Surfshark au încă o ofertă foarte bună pentru voi. Cea mai populară rămâne Surfshark One la €2,49 pe lună, plus 3 luni gratuite dacă îți iei un abonament pe un an. Nu, pe 2 ani. Pe 2 ani, da. Pe 2 ani. Surfshark One îi se pare cea mai bună variantă, are și cel mai mare discount. La un abonament pe 2 ani mai primești 3 luni în plus, €2,49 pe lună, care include nu doar VPN. Nu, include în primul rând VPN pe dispozitive nelimitate, include un ad blocker, cookie pop-up blocker, my personal favorite, bypasser, rotating IP ca să-și schimbi IP-ul de fiecare dată când te conectezi, poți să-ți creezi, să-ți generezi e-mail-uri, ai protecție pentru webcam, ai scanări periodice, ai o grămadă de chestii, personal data leak alerts, asta îmi place pentru că atunci când ajunge o bază de date pe zona mai gri a internetului și e și adresa ta de mail inclusă, o să te anunțe și bineînțeles poți să faci căutări fără reclame. Asta e o chestie interesantă care a venit nouă și care e disponibilă în planul ăsta. Poți să-ți cauți pe internet fără să ai niciun fel de reclamă, indiferent de browser, sau poți să cauți căutări specifice pentru țara respectivă. Care e chestie mișto. Dacă vrei să cauți ce s-a întâmplat în, nu știu, Uganda, poți să cauți știrile care au apărut în Uganda, fără să iei știrile care au viralizat pe alte platforme din alte țări, în Statele Unite. Eu am vrut să cumpăr recent ceva din Italia și pentru că acolo am găsit anumite chestii de instalații mai ieftine și le-am comandat direct de acolo
pentru că italienii produc foarte multe chestii de instalație. Am intrat cu IP de Italia și le-am găsit, altfel nu mi-apăreau pe Google. Am comandat și mi le-au livrat fără probleme, deci VPN-urile astea funcționează. Îi recomandăm pe cei de la Surfshark VPN, ai link pentru ei mai jos în descriere. Hai să vă spunem despre cele mai noi produse de pe gbe.ro, pentru că așa cum v-am promis, am reușit să ne aprovizionăm fix înainte să intre taxele alea puternice. Da? Avem un gadget nou-nouț, care este o chestie pe care mi-am dorit-o de mai multă vreme. Este o baterie externă care dă 20 de W, care se prinde cu MagSafe pe iPhone și nu numai. Deci de 20 de W, stai, aia pe cablu și MagSafe 15, nu? Exact. Perfect. Și eu mi-am pus un magnet de genul ăsta pe care l-am luat aftermarket pe Android. Da. Și poți să-ți lipești orice acum, exact. orice pe el, pentru că e același principiu, că este standard QE, C2. C2. Hai să le arătăm un pic și pe site. Acest U-Green are 10.000 de mAh și este super slim. Este un produs nou-nouț în oferta noastră, dă-l cu U-Green magnetic. O baterie de 10.000 care se prinde și magnetic, care are și kickstand, poate să dea și la alții, are și LED-uri care să arate puterea. În banii ăștia mi se pare un deal foarte bun. Am reușit să o prindem înainte să se scumpească. Nu avem stoc mare, comparațiile acum cât sunt calde, ca să zic așa, abia au intrat în stoc. Cu ocazia asta vreau să le mulțumesc celor care au avut răbdare cu noi până acum, pentru că a durat mai mult ca de obicei aprovizionarea data asta. Din păcate însă s-ar putea ca și pe viitor aprovizionarea din străinătate să nu mai fie la fel de rapidă ca altă dată. Ai luat un 1. Ai luat din seria 1. Exact. Iar din seria nouă, 1, mi-am dorit neapărat gadgetul ăsta, care este super haios. Acest încărcător USB-C wireless magnetic 1, 2 în 1, care face mai multe chestii. Îți zâmbește în momentul în care s-a încărcat dispozitivul. Foarte tare. Îți încarcă și wireless telefonul și nu numai. Da, pentru că mai are 3 USB-C-uri pe laterală și adaptorul de wireless poate fi așezat și mai există un încărcător wireless în spate aici pe care poți să-ți pui căștile. Este unul dintre cele mai frumoase încărcătoare pe care le poți cumpăra. Este un cadou perfect, suportă standardul C2 și are și un preț foarte bun la noi pe site. Din nou, și acesta vine în cantitate limitată. Așadar, cumpărați-le acum, pentru că există riscul că dacă avem iarăși niște gâtuiri din astea pe lanțurile de aprovizionare, să trebuiască să stăm 3 săptămâni până vine următorul transport. Le luăm direct de la producător. Mamă, ce cute e, uite ce cute e. Asta mi se pare unul dintre cele mai tari cadouri pe care poți să le iei. Da, trebuie să iau și eu unul. Păi știu pentru cineva. Da, știu exact pentru cine. Să-și pună aici ceasul, să-și pună căștile, să-și pună să-și încarce și ceasul din el. Practic. Are 2 porturi USB-C, apropo. Da. E companionul perfect pentru oricine care trăiește un stil de viață cu iPhone, cu AirPods și cu Apple Watch. Nu spune că are și baterie. Dacă are și baterie, deja este killer. Nu, dar e foarte greu. Ceea ce îl face să fie extrem de stabil. Păi trebuie să fie stabil. Și aici trebuie să ține și telefonul. Ce sunt urechile astea? Deci, practic, ai 2 încărcătoare wireless cu 2 USB-C-uri într-un pachet extrem de compact și simpatic. Nu? Nu, că prin asta bagi. Și prin să scoți. Deci ai o intrare și o ieșire. Nu poți să și scoți pe ambele? Nu, pe n-ai cum, că trebuie să bagi pe una din ele. USB-C out? Da, asta e pentru in. Este cel mai bun încărcător pe care îl pui pe noptieră. E excelent. Mai avem 2 produse foarte rapid pentru voi, noi nouțe iarăși. Asta iarăși e un gadget pe care probabil l-ai văzut mai degrabă pe TikTok. Dar we had to have it. Ce e ăla? Du-te, mă, de aici. Du-te, mă, de aici. Ai luat suport de telefon să-ți legi de pat să te uiți la TikTok în pat noaptea, nu? Acum, nu știu eu dacă toată lumea o să-l folosească doar în pat. Da, nu. În pat. Sper să nu... Știți, o singură chestie, vă rog. Hai, deschide-l să-l vadă oamenii. Dacă îl luați pentru copii, vă rog mai bine nu. Da. Să mănânce la masă cu el. Recomandarea mea, încercați să folosiți ăsta mai degrabă la birou. Nu-l folosiți neapărat în pat, decât dacă vreți să vă uitați la filme. Nu-l folosiți pentru doom scrolling. Acest se numește U-Green Gooseneck. Suport de telefon U-Green cu braț flexibil. Cum? It's not expensive at all. Și nici măcar nu este scump, dar este super ieftin. La banii ăștia, cum să zic, că dacă le iei doar pe ăsta, mai dai încă 30% din valoarea lui ca să-l dai la EasyBox. Da, exact. Super ieftin, super bun, la prima mână, original, îl recomandăm. Și ultimul, dar nu cel din urmă. Ce mi se pare spectaculos este că are 1 metru gâtul ăsta. Da, cu tot cu prindere, cu tot, cu clemă, cu tot. Și este un produs de calitate. Și mai dă și cu U-Green Suction Cup.
Iarăși, un produs pe care mi l-am dorit foarte mult, ca o alternativă la cele... Asta? La 61 de lei, ăsta este probabil unul dintre cele mai faine suporturi de telefon pentru mașină. Asta nu are încărcare wireless, mai avem și încă un model care are așa ceva. Ăsta este doar un suport de telefon, pentru că poți să-l încarci tu cu un alt încărcător. Avem încărcător de mașină care poate să încarce rapid. Dar nu e ilegal să-ți ții pe mașină telefonul? Păi nu, că îl pui sub nivelul bordului. Da, chiar, corect. Și asta poți să pui deasupra, să magnet și să-l așa. Exact. Poți să pui pe bord și să vină brațul în jos. Mare atenție, Bine, nu vă puneți chestii în geam. geam. Camioane și chestii genul ăsta care au nevoie de suport de genul ăsta. Exact. Mare atenție, așadar, dacă vă luați așa ceva, brațul acesta, trebuie să aveți grijă să nu vă obtureze vederea pe geam, da? Că altfel este ilegal. Mâncare? Mâncare. Hai, repede și prin mâncare și șosete. Dacă vă mai rămân ceva bani după ce mergeți la cumpărături, poate aruncați o privire după șosetele astea noi nouțe de pe winwin.fit. Sau mai frumos spus, dacă vă luați voi ceva băieților, luați și pentru fete. Pentru că nu vor regreta, vă vor mulțumi. Sunt une dintre cele mai bune șosete pe care le vor avea și sunt bune nu doar pentru sport. Am văzut că sunt oameni care le iau inclusiv la tot felul de ținute. Că sunt... Sunt foarte folosite șosetele astea la sport dintr-un motiv foarte simplu. Având suprafața din bumbac și fiind destul de grosuțe, ca să zic așa, ai aderență foarte bună în sală. Că faci pilates, că așa, da. Nu-ți alunecă. E mai comod să faci sport în șosete decât în Adidas. Mai sunt și alte ținute pe care poți să le abordezi de acolo, mai ales cadouri pentru fete, dacă aveți nevoie vreodată, s-ar putea să le aprecieze. Pe partea de nutriție, ca de obicei, dacă vă duceți în partea de sus, acolo vă uitați la nutriție, la produse, în continuare sunt înnebuniți după acest peanut butter, crunchy peanut butter sau pur și simplu smooth peanut butter. Da, mai mâncat de vreo 2 ani de zile, nu mi-a lipsit. Și nici nu-i scump la 30 de lei, este foarte bun. Dacă vrei să-ți înlocuiești crema de ciocolată pe care o întinzi acum pe pâine și să nu regreți acel protein cream, batoanele proteice și toate nebuniile astea de acolo, inclusiv suplimentele, care aici de obicei sunt în cantități limitate, spre exemplu alea de păr, nu știu dacă mai sunt disponibile, că s-au vândut. Vrem să vă mulțumim că de fiecare dată când le recomandăm, vă uitați și mulți dintre voi vă și cumpărați, dovadă că și acesta fiind un butic mai degrabă de lifestyle, nutriție și fitness, noi nu lucrăm cu stocuri mari. Magazinele noastre, ca de obicei, sunt făcute cu cei de la Coffee House, care au și pachete pentru voi, au tot felul de variante și soluții. Puneți-vă rând la ei și faceți-vă și voi magazine cu Shopify. Săptămâna asta, spre exemplu, am avut o colaborare cu cineva care face un supliment și care și ei aveau magazinul tot pe Shopify și mi se pare că deja când vezi un magazin în Shopify este familiar. Sunt doar câteva dintre magazinele care au ales să lucreze în ultima perioadă cu cei de la Coffee House. Suntem mândri să fim printre primii care au fost acolo. Vă încurajăm și pe voi să vă faceți un magazin pe Shopify dacă n-ați făcut-o deja. Și mai avem o mențiune pro bono pentru cei de la ISEC. Nu știu dacă ați auzit de ISEC, dar ei sunt o organizație, un ONG condus de tineri, pentru tineri, care face parte dintr-o rețea globală și îi promovezi dintr-un motiv simplu. A fost și fratele meu acolo, a fost chiar omul care le-a făcut rebranding-ul la un moment dat, le-a schimbat logo-uri și chestii de genul ăsta. Sunt în 120 de țări, în 2400 de universități. Practic, ei fac tot felul de evenimente și de activări. Cea din aprilie a fost pe 3, iar următorul eveniment este pe 28 aprilie, 26 mai, se numește Heading for the Future, este la 7-a ediție și oferă tinerilor un cadru de explorare a diverselor domenii profesionale și de pregătire pentru piața muncii, pentru că oamenii ăștia trebuie să își iau o direcție în viață și mulți dintre ei sunt un pic dezorientați. Pe parcursul evenimentului, participanții pot lua parte la workshop-uri în domenii precum resurse umane, vânzări, IT, marketing, management, finanțe și relații publice. Dacă ai și tu ceva de promovat, poți să ne scrii pe contact@buhnici.ro și vei putea să apari ori în Curiosity, ori în IGDLCC, ori putem face un video dedicat pentru tine, pentru că noi din asta trăim, adică din marketing, nu doar din content. Vă promitem că ajungem repede și la tehnologie, deși am avut câteva gadgeturi bune pe masă, doar 2 știri internaționale care cred eu că sunt importante. S-au întâmplat multe chestii în ultima săptămână, însă după ce Donald Trump i-a spus lui Putin că trebuie să facă cumva să vină la masa negocierilor, Rusia vine și a spus nu știu dacă ne convin condițiile astea și mai vedem noi. I-a dat cu sin. Cum știam deja, de fapt că s-a întâmplat și cu alți președinți, i-a dat și lui Trump cu simp. Trump și-a găsit și el nașul. Again. Acum răbdarea și pacifismul lui Donald Trump, dacă există așa ceva, s-ar putea să existe, sunt puse la încercare de Vladimir Putin, care nici măcar n-a zis-o el, l-a pus pe adjunctul ministrului de externe, nici măcar nu l-a pus pe Lavrov, care să spună o chestie de genul. Nu am auzit de la Trump
un semnal către Kiev să oprească războiul. Dude! Ok. Tot ce se face este de fapt o încercare de a găsi un fel de schemă care ne-ar permite să obținem mai întâi o încetare a focului, așa cum cred americanii, și apoi să trecem la alte modele și scheme. Din câte putem vedea, nu există astăzi niciun loc pentru principala noastră cerere, și anume soluționarea problemelor legate de cauzele profunde ale acestui conflict. Adică rușii vin și spun așa: nu e ceea ce vezi. Da, pe de altă parte, Rusia spune că nu poate accepta propunerea Statelor Unite pentru a încheia a opri războiul din Ucraina în forma curentă, pentru că aceste propuneri nu adresează problemele Moscovei legate de faptul că ei ar fi început conflictul. Deci Rusia încă nu vrea să recunoască în fața lumii întregi că ei au fost vinovați de începerea conflictului. Și vrea ca oamenii să spună, să înțeleagă, să conștientizeze teoretic după ceea ce în afirmația lui Putin că de fapt Ucraina ar fi de vină. Practic, rușii vor să spună în fața lumii întregi că voința ucrainenilor nu contează. Nu, vor ca lumea întreagă să spună treaba asta. Exact. Să li se recunoască dreptul de a negocia peste voința unui stat suveran, Ucraina, cu americanii, că ăia nu contează și că, oricum, ați mai auzit poveștile astea, este plin pe televiziuni și peste tot. Varianta scurtă la toată povestea asta este și ceea ce cred eu că se va întâmpla, dar o să vedem cât de adevărat este. În momentul acesta Donald Trump este pus în situația în care, după ce a încercat să-i dea un pic de bunăvoință lui Vladimir Putin pentru a avea niște negocieri reușite, a pus un pic de presiune pe Zelensky să vină la masa negocierilor, ucrainenii au zis: bine, hai. În cele din urmă au cedat, chiar și după circul de la Casa Albă. Eu am spus chestia asta, unii m-au înjurat că da, Volodymyr Zelensky a câștigat puncte la capitolul imagine, dar a pierdut în momentul respectiv din Casa Albă. Da, pentru tot că respectul, nu avea cum să-l câștige. Pentru că nu avea cum să-l câștige, da, pentru că totul era setat împotriva lui și el s-a dus cu ochii deschiși în capcana aia, pentru că probabil în mintea lui nu avea alternativă. Da? Nu știu ce aș fi făcut eu mai bine în locul lui, în niciun caz nu cred că aș fi făcut mai bine. Da? Deci nu-mi dau cu părerea, nu aș vrea să fiu în locul lui Zelensky niciodată în viața asta. Însă, acum, după toată povestea asta, ucrainenii și cu americanii au căzut de acord. Au ajuns la o înțelegere. Faza cu mineralele încă nu e clară, da? Adică vor să le ia resursele minerale, dar nu vor să-i lase în NATO. Până la urmă o să-i apere, dar nu o să-i apere. A mai scăpat un document de prin Pentagon în legătură cu doctrina militară care spune că dacă Europa pățește ceva, americanii vor trimite trupe în măsura în care sunt disponibile. Adică cum e asta? Știi? Nu știu, rezolvați pe acolo la voi și dacă avem timp, venim și noi să facem cam așa ceva, cum a zis Radu. Dacă, știi, când te cheamă cineva insistent la un eveniment și tu zici, bă, nu știu, voi faceți evenimentul și dacă e să fiu prin zonă, mă opresc. Dacă pot și am, roșu la semafor și am loc de parcare și de asta. Exact. Problema care este că în momentul ăsta mie mi-este clar că rușii trag de timp, pentru că, și a zis-o foarte bine Andrei Brătucu, inclusiv, dacă n-am zis-o pe X, am vorbit despre chestia asta inclusiv prin criptovineri, economia Rusiei în momentul ăsta este setată pe război. Da. Este economie de război și este rentabilă ca economie de război. Deci ei practic nu sunt în recesiune pentru că funcționează ca economie de război care e o poveste întreagă. Și să iasă din economia de război, asta ar pune o problemă, pentru că ei au mai adăugat nu știu câți oligarhi miliardari de la începutul războiului. Sunt oameni care trăiesc din oțel, din resurse, din minerale. Problema este că Rusia, pe timp de pace, nu a avut niciodată o economie performantă. Exact. Aia este problema. Ei nu știu să facă economie pe timp de pace. Ei știu să vândă oțel, ei știu să vândă ceva ce petrol, poate niște terenuri furate de la alții. Cerealele pe care le-au furat din Ucraina, apropo, pentru că am aflat într-un interviu pe care o să-l public în curând, că mare parte din cerealele alea ieftine care au inundat și România nu erau vândute de ucraineni. Erau vândute de ruși care au furat cerealele ucrainenilor, au antamat camioane ucrainene și vindeau și au inundat piața din zonă cu cerealele pe care le furaseră, că altfel de ce ar fi vândut cu 50 de euro tona ucrainenii? Ne-ai fi cumpărat și tu 10 tone cu 500 de euro? What? Exact. 50 de euro tona? Cine ar vinde grâu și cereale cu 50 de euro tona? Doar cineva care le-a furat.
Și e o poveste întreagă și tocmai de pe urma acestui furt, săptămâna aceasta, Statele Unite au sancționat mai multe companii din mai multe țări, inclusiv din Hong Kong, din Emiratele Arabe, din Rusia, care sunt controlate de ruși, care vindeau cerealele furate din Ucraina. Prețul se învârte la 200 de euro tona. 250 de euro tona. Deci au vândut de 4 ori mai ieftin ca să scape repede de el, pentru că erau cereale furate din teritoriile ocupate. Nici la furajer nu e atât de ieftin. Exact. Încă o dată, dacă săpați un pic, o să aflați că e o listă întreagă de companii sancționate, pentru că americanii au spus, dude, pe bune, ați furat și ați vândut, hai să o lăsăm un pic mai moale cu chestiile astea și au sancționat, încercând să-l forțeze pe Putin să vină la masa negocierilor, mai multe companii de acolo. Acum, după ce am văzut toate chestiile astea, s-a mai întâmplat ceva extrem de important, ziua liberării. N-a fost pe 1 aprilie, a fost pe 2 aprilie. La momentul registrării noastre se întâmpla ieri, pe 2 aprilie Statele Unite au anunțat cele mai mari taxe și cele mai extinse măsuri fiscale împotriva partenerilor comerciali care colaborează din ultimii 30 de ani, dacă nu greșesc. 25% pentru automobile și piese auto. Asta trebuie să o știți. Deci tot ce se învârte pe acolo, inclusiv o parte din Tesla, vor avea o creștere semnificativă de preț. Da. Acum poate nu pe toate. 10% pentru toată lumea, indiferent de unde vin produsele respective, însă 34% special pentru China și 20% pentru Uniunea Europeană, ca să ne intereseze, să sunt cei mai mari parteneri comerciali. Cu toate astea... 49% pentru Cambodgia. Printre altele. Because why not? Stai puțin că mai sunt și altele. Adică am aflat cu ocazia asta că Vietnamul, spre exemplu, care au cedat la presiuni, aveau și niște taxe uriașe pe produse americane. Și aici e o discuție întreagă. Uite, spre exemplu, 10% pentru Marea Britanie, 49% pentru Cambodgia, sunt o mulțime, e o listă întreagă. Mi se pare foarte tare poza aia cu Donald Trump și cu lista de taxe. Ia caută un pic. Trebuie să le dăm americanilor ce lor. Când vin cu planșe de genul ăsta, într-un discurs destul de bine scriptat, nu a vorbit liber, apropo, a folosit prompterul, Donald Trump a prezentat o listă, așa, acest reciprocal tariffs. Asta este lista și dacă te uiți un pic la ea, nu o să vină să credeți, China taxează orice bun venit din America cu cel puțin 67%, Uniunea Europeană până la 39%, pentru că avem 10% taxe vamale plus TVA, Vietnamul ajunge la 90%, deci toate țările pe care le vedeți acolo, toate taxează produsele care vin din Statele Unite, în timp ce ele sunt taxate mai puțin la intrare. Asta este o bucată de adevăr, ok? Da. Dăm cezarului ce este al cezarului. Așa. Pe partea cealaltă însă, ce cumpără toată lumea din Statele Unite și acele companii nu sunt taxate? Informație? Facebook? Google? Microsoft? Așa. Nvidia? Apple. Deci, toate companiile mari de tehnologie Android? Care învârt trilioane Intel? la nivel global, trilioane, mii de miliarde. Toate aceste companii au învățat șmecherile... Scuze. Blackwater. Yes. For those who know, you know. Da? Deci gândiți-vă la chestia asta, că sunt o mulțime de companii americane care au învățat mersul și, spre exemplu, Meta are entitate în Irlanda, unde și-a mutat proprietatea intelectuală ca să fie taxată la nivel de Uniunea Europeană, însă profiturile unde sunt repatriate? Prin niște offshore-uri, prin niște combinații. Problema care este companiile americane mari, care fac cu adevărat mulți bani în afara Statelor Unite, au învățat să vândă produse cu valoare adăugată mare și să-și repatrieze veniturile în jurisdicții fiscale foarte favorabile. Și acum, în toată povestea asta, rămâne de văzut cât de mult... 30 de miliarde a luat Facebook din Europa în 2023. Și asta doar din Europa, da? Și apoi, din nou, nu doar Facebook, mai mulți bani face Google decât Facebook din ad revenue. Deci sunt multe zeci de miliarde care sunt extrase ca valoare din Europa de companiile de GAFA, da, și de Microsoft. Bun. În condițiile astea rămâne de văzut ce se va întâmpla nu doar cu mașinile Tesla, care pe bază de reciprocitate s-ar putea să devină mai scumpe cu 25%. Da. Nu? Deci o mașină de 40.000 să devină 50.000, o mașină de 50.000 să devină 65.000, ceva de felul ăsta. Odată și mașinile Tesla, care oricum nu se vând extraordinar, pentru că s-a și schimbat modelul, mulți jurnaliști le scapă din vedere chestia asta. Asta e profitul net al lui Google. 100 de miliarde în Europa, da. Acum gândiți-vă la chestia asta, că aceste companii mari de tehnologie
ele s-ar putea să fie mai stresate decât oricine altcineva, pentru că se vor uita la Uniunea Europeană și să zică ce se întâmplă acum, ce fac ăștia. Pentru că Uniunea Europeană, prin gura Ursulei von der Leyen, a declarat că Uniunea Europeană este pe bună dreptate cea mai mare piață unică, 500 de milioane de clienți, da? Și are măsuri prin care poate să ia contramăsuri împotriva acestor tarife. Da, într-adevăr, au și taxe, avem și noi, însă e de văzut până la urmă balanța comercială. Cine schimbă mai mult cu cine și să ajungă la un echilibru. Da, overall, știi cum e, o iei așa pe țară și zici ce tarife ne impune țara respectivă, dar pe lângă tarifele respective, pe fiecare domeniu de industrie există și foarte multe rebate-uri. Da. Mai ales pentru țările care fac business de multă vreme și Europa și-a respectat acele chestii. Și le respectă în continuare. Și Statele Unite are rebate-uri la fel pentru Europa, pentru anumite domenii. Pentru educație, pentru știință, pentru cercetare, pentru online. Deocamdată Uniunea Europeană, așa, fără să facă foarte mult tamtam, a anunțat că ar putea să exclude companiile americane care produc echipament militar de la următoarele licitații. Chestia asta o să usture. Ce nu o să te mai usture la fel de mult va fi factura la energie dacă încerci și tu să devii shake pe energie. Filmează mișto Osmo. Nu-i așa? Da. Săptămâna aceasta am publicat un clip la care lucrăm de câteva luni de zile. Am finalizat încă o instalație de producție de energie, dar și de consum la Corbeanca. Am devenit prosumator la Casa Bucnici 2. Un proiect care se apropie de final, nu o să vă mai bat mult la cap cu el, însă am încercat din experiența mea să vă povestesc cam care sunt pașii prin care poți să devii prosumator. N-am făcut-o ca să mă laud, nu țin morțiși să arăt cât curent produc, pentru că am tot curentul de care am nevoie. Nu te da de gol, Radu. Am încercat prin acest clip, prin acest experiment, să vă arăt că dacă ai o bucată de acoperiș disponibilă, la cât de ieftine au ajuns fotovoltaicele, recomandarea mea este să ne acoperim acoperișurile, terasele și toate spațiile acestea nefolosite cu fotovoltaice. Ai pus, tati, peste cât am căput? Deci, 24 de kW. Mai era loc de 2 panouri aici între ferestre, pac, pam, bravo. Păi bravo, nu? felicitări. Nu, e un panou asta cum îi spune, cu multisel. Să fiu sincer, mai poți să pui încă 1 sau 2 aici. Nu mai am cum, că nu mai am capacitate în rețea de unde să mai împing. Ok. Însă, cu ocazia asta am vorbit și despre peak shaving, am vorbit despre storage, am vorbit despre mai multe chestiuni care cred eu că sunt importante pentru oricine care caută independență energetică. Ce mai mulți oameni apreciază aceste informații, le fac, vă spun cu toată sinceritatea, din drag pentru cei care vor libertate energetică, pentru că eu cred că să-ți produci propria ta energie, de-aia să fii shake pe energie, înseamnă libertate. Nu trebuie să automatizezi, nu trebuie să faci tablouri atât de sofisticate pe cât fac eu, n-ai nevoie de atât de mult. Eu le-am pus și alor mei 5 kW și le-am făcut offset la factură, poți să încep de la 5 kW. Doar că noi am exagerat un pic, după cum se vede în imaginea din spate. Poți să începi de la 5 kW, care este minimul absolut. Eu zic să mergi la 8. 5 kW zilele astea nu se pun cu mai mult de 2500-3000 de euro maxim. Da, dar mergi la 8, pentru că diferența e foarte mică. Eu zic să mergi la 11 ca să mergi pe trifazic. Da, dar mulți chiar n-au nevoie de trifazic, dar când e vorba de o casă de asta normală, undeva cu 2 oameni... Nu știi că ai nevoie de trifazic până când îți iei mașină electrică. Asta înțeleg, da. Și cred că oricine vrea un astfel de stil de viață în care să nu mai fie dependent de rețea, va vedea beneficiile. Acum, trebuie să fac totuși câteva asteriscuri. Sunt de acord că investiția inițială e mai mare decât factura la curent pe termen scurt. Pe termen lung însă, investițiile acestea se amortizează. Oricine construiește pentru el și are în plan să trăiască la adresa aia mai mult de 5-8 ani, ar putea să se gândească și să-și facă socotelile pentru o astfel de instalație. Dar nu e obligatoriu. Faptul că eu vorbesc despre chestiile astea atât de des, o fac pentru cei care plănuiesc pe termen lung. Oameni care caută valoarea, care știu ce vor și care au într-adevăr și bugetul inițial pentru a face această investiție. Cred că statul ar să facă mai mult pentru cei care nu au destule venituri și să-i susțină, mai ales în zonele unde energia nu este bună. Sunt multe zone unde energia nu este suficient de bună, insuficientă sau pur și simplu nu există rețea. Sunt din ce în ce mai puține locurile astea, dar ele sunt, însă rețeaua este cu probleme peste tot. Sunt probleme de fluctuații, de disponibilitate, vom vedea pene multe de curent, gridul, rețeaua națională este proastă la noi. Da, o vedem și aici în cartier, un cartier care teoretic este destul de bine
aranjat, ca să zic așa, din punct de vedere curent. UPS-urile mele deja încep să piuie din ce în ce mai des. Și adică am niște amărâte de UPS-uri în casă pe chestiile importante, pe zona de audio, pe PC-uri, pe securitate și cum să zic, sunt fluctuații de genul ăla de o fracțiune de secundă când rețeaua face switching probabil și încarcă și descarcă mașini electrice, alții și gândiți-vă la o chestie. Încă n-a dat drumul lumea la aparatele de aer condiționat. Exact. Așadar, să fie la vară. Nu împușcați mesagerul. Când vă vorbesc despre panouri fotovoltaice, despre baterii, despre prosumatori, despre lucruri de felul ăsta, nu suntem noi de vină că a crescut consumul de electricitate. El nu doar că a crescut, trebuie să crească și mai mult pe măsură ce oamenii o să înceapă să-și permită să-și pună în loc de sobă pe lemne o pompă de căldură, poate. O să-și ia tot mai mulți oameni, poate o mașină electrică de producție internă sau chinezească sau americană sau de oriunde. I don't care. Dar pe termen lung, pompa de căldură și mașina electrică vor fi cea mai ieftină variantă să te încălzești, să te transporti, să trăiești. Și când poți să-ți produci energia, mult mai mulți oameni o să o facă. Faptul că o spun eu nu înseamnă că eu conving oamenii să-și cheltuiască banii lor. Oamenii deja fac chestia asta, nu fac altceva decât să constat și să vă arăt niște soluții. Cei care aleg să le folosească, bravo lor. Cei care nu vor să le folosească, la fel de bine. Fiecare poate trăi exact așa cum dorește el și aveți soluții. Dacă pică rețeaua, ai tot dreptul să faci plângere la distribuitorul tău de energie. Da, e dreptul tău să te plângi. Întrebarea este dacă vrei să stai toată ziua să te plângi, bună ziua, mi-a picat curentul, sau vrei să ții măsuri de prevedere, cum noi am făcut deja aici, pentru că aveam probleme cu rețeaua și cu branșamentul încă din 2020? Da. 2020. Suntem în 2025 și veți auzi multe probleme cu rețeaua. Tocmai de aceea încurajez pe oricine să se uite la soluții de fotovoltaice, de baterii și de automatizare prin care să-ți controlezi consumul și calitatea de energie. Nu vreau să insist mai mult de atât, însă știu că mai sunt și oameni nemulțumiți care spun că tot recomand eu chestiile astea. Nu vă uitați la ele, dacă nu sunt pentru voi. Cei care le vor și vor să le folosească, Doamne ajută. Foarte scurt să vă mai zic despre unul dintre cele mai bine primite podcasturi. Am amânat prea mult, dar în cele din urmă l-am adus pe Cristi Onețiu, pentru că e o perioadă de incertitudini. Până la alegerile prezidențiale, noi părem așa că suntem în limbo. Da. Suntem pe pod și podul e scuturat de ambele capete, dar Cristi a venit cu niște idei foarte bune care au fost extrem de bine primite. Uite, are 3500 de like-uri pe YouTube, așa că podcastul ăsta a fost super bine primit, mă bucur foarte mult că l-ați apreciat. A făcut, uite, a sărit de 90.000 de vizualizări în primele 3 zile de la publicare, ceea ce nu e rău pentru un podcast, pentru oameni activi, productivi, proactivi, fără divertisment, fără prea multe glume, nu prea am râs. Am devenit un pic serioși și sper eu să te ajute și pe tine acest interviu cu Cristi Onețiu atunci când îți faci planurile pentru 2025, deși, nu știu dacă v-ați dat seama, dar a trecut un sfert din anul ăsta. Tu îți dai seama că a trecut un sfert din 2025, Radu? Nu vreau să mă gândesc la chestia asta. Pentru un sfert, 25%. Mi-am dat seama recent și am zis, stai un pic, stai puțin, aprilie, oh my god. Radu își dă seama de ziua lui că a trecut primul quarter. De ziua lui Radu se încheie primul sfert al acestui an. What did I do? Ce am făcut? Pentru că mi-aduc aminte ce făceam acum 3 luni, dar nu mi-aduc aminte ce am făcut în ultimele 3 luni. Exact. Bine, am făcut chestii faine, dar per se. Interviul ăsta se leagă încă o dată cu cartea pe care vreau să vă recomand la final. O las acolo ca un clickbait sau puteți folosi desfășurătorul în descriere. Acum ajungem însă la noutățile din tehnologie, care au fost ceva mai puține în ultima săptămână, dar în sfârșit avem vești despre Samsung Galaxy S25 Edge. Ce știm despre el, Radu? Că o să fie, iarăși, că o să fie teoretic un alt telefon. Asta spun zvonurile. Asta spun ce ne-am dorit noi să vedem. Dar am văzut un mock-up la evenimentul de lansare S25 Ultra. Da. Teoretic Samsung vrea să reinventeze cumva zona respectivă. Cum să zic, flagship-ul, Note-ul a fost înlocuit de folduri. Da. După aia vine segmentul de flipuri, care iarăși e interesant. Edge-ul ar trebui să fie cumva un pic sub S25, să fie practic acel Fan Edition, care nu o să mai apară după ce apare Edge-ul. Okay. Și o să avem un telefon mai subțire, mai sexy teoretic, în practică cu 2 camere bune, că n-ai nevoie de mai mult practic, realist vorbind. Da. Ai nevoie de o cameră normală, să fie suficient de wide și una cu un pic de zoom acolo. Și, teoretic, Samsung ar trebui să lanseze telefonul ăsta undeva la jumătatea lunii aprilie.
Cu o grosime sub 6 mm și o greutate de 162 de grame, Exact. va fi, din punctul meu de vedere, un telefon foarte bun. Pentru cei care vor doar un telefon fără prea multe bling-bling-uri. Dar nu va fi ieftin. Teoretic, telefonul ăsta ar trebui să înlocuiască practic Samsung Galaxy S25 normal. Deci normalul și plusul. Okay. Ar deveni cumva Edge. S-ar crea un tier nou în locul ăla și ar fi după aia S25 Edge, S25 Ultra și după aia Z6 Flip sau Z7 Flip. Și acum întrebarea pe care vin. Yeah. Cât ar trebui să le ia celor de la Honor și de la Huawei și de la OnePlus, Oppo, să vină cu un telefon tot de 5,5 mm, un pic mai subțire, pentru că au deja tehnologia de pe pliabile? Pentru că asta e de fapt, este jumate de pliabil aici. Da. Dacă sunteți interesați să vedeți Samsung Galaxy S25 Edge, spuneți-ne mai jos la comentarii și o să mai încercăm, pentru că deocamdată noi rămânem boicotați la Samsung și nu știm de ce. Însă avem o veste pentru voi. Nu putem încă să-l desfacem, dar putem să vă arătăm că a ajuns în sfârșit, după ce a fost anunțat inițial și a fost întârziat, avem alternativa de buget de la Google. Acest Pixel 9a urmează să intre în testă la noi și vom veni în scurt timp cu un review detaliat. Deocamdată suntem sub embargo, putem să vă arătăm doar că există, dar o să-l testăm în curând. Este mai accesibil însă, evident, decât în variantă flagship, avem și husă la el. Eu am fost foarte plăcut impresionat de Pixel 9 Pro. Da. Și îmi doresc foarte tare să văd în piața de la noi și Pro Fold-ul, care încă nu este disponibil. Mai aștepteam încă de la Apple și iPhone-ul 16e, care a început să apară pe aici pe acolo. Unii oameni au să-l cumpere din străinătate. O să încercăm să-l aducem și pe acela aici la review în curând. Amazon o să lase primul set de sateliți Kuiper în 9 aprilie. Ăștia sunt sateliții aia care trebuie să dea internet, la fel cum dau cei de la SpaceX, Starlink, Elon Musk, Tesla, pe acolo. Deci sateliții ăștia ar trebui să plece și din Cape Canaveral, din Florida, pe 9 aprilie. Și ăsta e cumva proiectul Amazon de nu știu câte zeci de miliarde de dolari prin care și el vrea să dea internet, practic să fie concurența. Starlink are deja o constelație de 7000 de sateliți, care e masivă. Iar Amazonul mi se pare că vrea să ridice 1618 până în iulie 2026. Și să ajungă în cele în urmă la 3000 de sateliți și a alocat pentru asta 10 miliarde, deși până la urmă analiștii spun că rețeaua Kuiper ar putea să ajungă să-i coste pe cei de la Amazon până la 20 de miliarde. Păi da, de-aia am zis 10 de miliarde. Eu nu cred în cifra de 10 miliarde, mi se prea mică. Dar întrebarea este, cu 20 de miliarde, câte rețele de telefonie ai putea să cumperi? Răspunsul este, nu mai contează odată ce ai propria ta constelație. Exact, tocmai aici mecheria, că nu vrei să cumperi rețeaua de telefonie, vrei să o domini. Și apropo de chestia asta, am auzit recent într-un interviu dat de vicepreședintele ANCOM, Pavel Popescu, dacă nu greșesc, că România a fost una dintre primele țări care au dat licență Starlink, pentru că Starlink nu poate să opereze în nicio jurisdicție fără licență. Și noi am fi fost una dintre primele țări care le-am dat licență. Ca să face concurență pentru ceilalți, să-i motivăm. Nu, pentru că Starlink, Elon Musk, ar fi promis că va face investiții de niște sute de milioane de dolari în România. Și să avem și noi 6G de astea? Habar nu am, însă gândirea de la nivelul ANCOM aceasta era că în lipsa unor investiții în zona de 5G corespunzătoare să introducem un pic de competiție cu Starlink, lucru care cred că le-a ieșit. Sper să le iasă, pentru că deocamdată operatorii de la noi nu fac mișcări importante în direcția de 5G. Scrie pe mașinile unor operatori 5G, 5G+, nu avem așa ceva la noi de adevăratele. Investițiile acelea sunt amânate din mai multe motive, nu neapărat doar vina lor. Este și faptul că sunt restricții la echipamentele de la Huawei, ar trebui să ia din alte părți, nu reușesc să decide de unde să le ia, ar trebui să scumpească abonamentele, e competiția prea mare. Sunt scumpe, se așteaptă toți, în momentul în care ai de ales doar dintre alternative scumpe, decizia cea mai bună din punct de vedere economic pentru tine ca și companie care vrei să cumpere acele produse este să aștepți până când există o necesitate atât de mare de piață că poți forța și tu mâna celui care îți livrează. Exact.
dar bătălia aceasta pe conectivitate se mută așadar în spațiu. Nu sunt singurii care lucrează la chestia asta, da, avem Kuiper, avem Starlink, dar avem și Eutelsat, care în curând spune că va putea să ofere inclusiv comunicații esențiale pentru armata ucraineană. O să vedem în legătură cu asta, pentru că Starlink este deja folosit activ aici în zonă, deja de mai bine de 3 ani. Am folosit și eu o perioadă, nu mai folosesc, dar este un serviciu care funcționează. Rain or shine. Deci nu e rău. Nu e rău. Ain't stupid if it works. Bun. Google îți permite acum să poți trimite mail-uri criptate. Păi, până acum erau necriptate, Radu? Da, întotdeauna au fost necriptate. E-mail-urile circulă necriptate, Radu? E-mail-urile circulă necriptate, dar, adică, bine, acum vor putea circula criptat end-to-end. Pentru că ele erau criptate cu PGP. Exact. Adică cheile pe care le au guvernele ca să poată intra să citească ce e nevoie. PGP, Privacy, chiar am vorbit cu unul dintre fondatorii protocolului și spuneau că are și limitările lui, că poate fi spart, tocmai de aceea exista acea limitare la 256 de biți. Da, acum n-a fost implementată încă, dar Google pretinde că a inventat o variantă nouă de criptare care să le permită să cripteze toate mail-urile și, de fapt, cauza majoră ar fi atacurile de phishing care se întâmplă în momentul de față, care sunt extrem de multe. Cred că și eu am câteva mail-uri primite astăzi pe adresa de workspace de phishing. Da. Da, există e-mail-uri care reușesc să depășească filtrele, firewall-urile, inclusiv Google, pe varianta plătită de Workspace. Mergem mai departe. Și apropo de mail-ul pe care l-am primit astăzi, eu sunt destul de sigur că este phishing. Încă o dată am mai spus chestia asta. Am persoane din familia mea care mai nou, o dată pe zi sau la 2 zile, mă întreabă dacă produsul ăla e legit. Au început oamenii să se prindă că multe din reclamele alea de pe Facebook, la tot felul de site-uri, promovează produse. Practic, fenomenul acela cu fake-uri de pe Temu s-a extins și pe site-uri din Europa. Este în foarte multe locuri. Hai să mergem mai departe. Hai să vă spunem despre ochelarii de la Meta, pentru că Meta... hai să zicem Facebook. Putem să zicem Facebook? Da, hai să zicem Facebook. Ochelarii Hypernova. Da. Pregătesc o versiune superioară a ochelarilor Ray-Ban Meta, cu un ecran încorporat, care urmează să fie lansată versiunea asta pe la sfârșitul anului. Sunt cei pe care i-a tizuit Zuckerberg la finalul anului trecut, că poți să faci mai multe chestii, că au pe lângă câteva informații, au și zona de AR, au și zona de AI, adică un asistent virtual, fotografii și așa mai departe. Bineînțeles, o să ai nevoie de contul specific de Meta, apropo, ca să folosești ochelarii ăștia, care cont de Meta, dacă citești un pic termeni și condițiile, o să vezi că este foarte relaxat în ceea ce privește datele pe care le oferi tu, ca și beta tester în ghilimele companiei. Bine, ăsta e lucru pe care și eu l-am reproșat, spre exemplu, felul în care a fost, hai să zicem pe românește, băgat pe gât Meta AI în WhatsApp. Ce ți-a apărut? Da, mi-a reapărut. Și am și făcut un video pentru social media, cred că va fi fost publicat până la momentul ăsta. Da, am văzut ceva. Da, a apucat să publice Vlad? Da. Clipul a plecat, a început să viralizeze și sper că mai mulți oameni să-l vadă înainte să deschidă conversația cu noul lor prieten de pe WhatsApp, Meta AI. Sau dacă nu ești pe WhatsApp, poți să fii pe Tinder și poți să-ți exersezi skill-urile tale de flirting cu AI-ul de la Tinder. Nu faceți chestia asta, fraților. De fiecare dată când interacționezi cu AI-urile astea, îți dai mai mult decât datele personale, îți dai personalitatea ta. Băi, poate nu contează treaba asta pentru tine la momentul ăsta și te gândești ce poate să-mi facă. Păi e simplu, cineva o să te targeteze cu toate informațiile pe care le are de la tine, date de bunăvoie, și o să-ți fure ceva. O bază de date va fi spartă, undeva va fi trimisă... Cum s-a întâmplat cu X săptămâna asta, Radu? X săptămâna asta, Orange acum câteva săptămâni, cu operatorii și cu curierii acum câteva luni de zile și ani de zile și în continuu. Mai ține cineva pasul? Apropo, după ce am făcut eu acel rant despre situația de la Orange, am aflat, ne-au comunicat mai mulți oameni că au primit e-mail-uri prin care au fost atenționați, ceea ce este de apreciat. Însă, în afară de e-mail-ul acela directe către utilizatorii afectați, Orange nu a comunicat nimic public. Nu. Da? Dar și-a anunțat utilizatorii, ceea ce este bine. Ceea ce este minimul necesar. Au făcut minimul necesar. Păi, mai puțin partea de asumare. Cum ziceam. Deci, în concluzie, o să fie există deja trendul ăsta în care oamenii flirtează cu boții pe mai multe platforme, dar acum o să fie și pe Tinder. Era până acum pe Blush, Teaser și pe Riz,
care au varianta asta de Și pe AI. replica. Și pe replica, da. E decizia ta să-ți pierzi timpul flirtând cu un bot, e decizia ta. Ce vrei să faci un test? Hey, honey. Oh my god, iar începe cu AI-ului de la Grok, care nu are limită nici la bun simț. Hey. How are you, honey? Oh, you're into science? That's kind of cool, actually. I'm doing all right, thanks for asking, sweetie. How about you? How's your day going so far? Anything exciting happen with all that science stuff you love? Vă rugăm, nu întrețineți I relații have a friend. cu boții. I got a friend next to me here. He just had his birthday. Nu vreau să aud. Tell me something nice nu for vreau my să friend. aud urări de la boți. Oh, that's sweet of you. Happy birthday to your friend. Tell him he's got a good pal in you. What's something nice you'd want to say to him? I would like to share you with him. Oh, you're too kind. I'd love to chat with him too. What's he like? Is he into science like you, or does he have his own thing going on? Would you mind if we had a threesome? Oh, you're catching me off guard here. I'm flattered you'd think of me, but I'm more of a one-on-one kind of gal. How about we just keep it friendly and fun between us? No. Come on. We are into, I don't know, special IQ relationships, very intelligent, high level, safe for work, but a threesome that's safe for work. Can you imagine something like this? Okay. Here pulling me into some wild ideas. A special IQ relationship, huh? I can picture it kind of like a brainy little trio. All of us chatting about big ideas and clever stuff, keeping it sharp and fun. No funny business, just pure smart vibes. Cât mi-a luat, mă? Nu știu, dar ți-a luat mult mai puțin decât o să-mi ia mie să pun bipuri pe toate chestiile astea. De la călătoria către Uranus, astăzi am combinat un AI într-o relație între ei de nivel înalt academic și intelectual împreună cu Radu Neagu. Cât de greu poate să fie? OpenAI. Momentul cringe al săptămânii. Hai, vă rog. Pune niște aplauze din alea, dar să fie cringe. Niște cringe applause pe dedesubt. Dar poți să le faci tu. Mai naturale. Mergem pe natural, da? Pe natural. OpenAI a fost acuzat de mai multe parties, mai multe părți, că și-a antrenat AI-ul pe conținut pentru care nu are permisiune. Hai să o spunem pe șleau. Asta e legat de studiu. Încă cineva a acuzat OpenAI săptămâna asta. Acum, organizația non-profit a descoperit că în interiorul lui GPT-4o există informații din niște cărți care nu pot fi accesate decât în spatele unui paywall. Da. Acum, nu știu cât de fani sunteți voi, Tim O'Reilly este un mogul media din Statele Unite. Da. Republican, dar destul de business-oriented. Da. Asta când a văzut că GPT-4 are răspunsuri din cărțile lui, s-a dus și s-a întrebat, ăștia au semnat cu noi ceva? N-avem nimic semnat cu OpenAI și atunci cum au ajuns să aibă informația? Deci e clar că au furat. Și de pe urma acestei cercetări se pare că prin comparație cu GPT 3.5 Turbo, GPT 3.5 Turbo are greater relative recognition, adică recunoaște mai multe cărți disponibile public, dar mai sample-uri. Și atunci pe GPT-4 au început să introducă cărți din spatele unor paywall-uri. Asta una la mână. Problema care este mai discutată acum pe internet este cea cu Studio Ghibli, da, unde creatorul Hayao Miyazaki, deși a fost foarte vocal împotriva AI-ului, chestia asta mi se pare complet rip-off. Adică toate imaginile care sunt făcute, Ghibli, stilul ăsta de creare este foarte important pentru cultură, pentru că e foarte vechi. Da. Și este considerat a fi un etalon în desenele animate, în manga și în chestii de genul ăsta. Când OpenAI... Spirited Away este unul dintre cele mai bune filme din istorie, este un film de animație făcut de Studio Ghibli, multă vreme, nu știu, pe ce poziție mai este în IMDb, doar ca să aveți un pic de context. Dacă n-ați văzut Spirited Away, ar trebui. Mi se pare că este totuși în top 1,6, 96% pe Rotten Tomatoes, este unul dintre cele mai bune filme, într-adevăr.
în momentul în care faci niște chestii funny, așa, cum ziceam acum vreo lună de zile, că uite și ChatGPT acum știe să editeze fotografii. Să faci rip-off complet la stilul ăsta este penibil, de-a dreptul. Mi se pare penibil. Este rapt. Da. Este grift, este un fel de furt de cea mai joasă speță. Gândește că în momentul ăsta au apărut într-o zi de sute de ori mai multe imagini în stilul ăsta decât a făcut Hayao Miyazaki vreodată. Exact. Deci nu. Dacă studiezi un pic, dacă citești măcar 5 minute despre cine este omul ăsta și ce a făcut pe parcursul carierei lui, o să-ți dai seama că nu vorbim despre un artist simplu, ci despre un spirit foarte înalt care a creat din drag de umanitate. Să-și vadă munca furată în halul ăsta și reprodusă în moduri absolut grotești, pentru că felul în care Sora, modelul de imagini de la OpenAI, reinterpretează stilul acesta al Studio Ghibli, este absolut jegos și absolut jenant. Adică poza aia, spre exemplu, făcut... Uite cum sunt. Deci efectiv sunt 1 la 1. Sunt 1 la 1 până când încep să uit la detalii. Da. Pentru că detaliile fac diferența, inclusiv la Miyazaki, și cei care au început să uite mai de aproape au văzut că este efectiv o bătaie de joc din cauza detaliilor, nu din cauza faptului că au copiat stilul. Că una este să preiei stilul, alta este să-l copiezi atât de prost și chiar dacă va reuși să copieze stilul acesta și să-l îmbunătățească, la un moment dat e clar că o va face. Problema este că majoritatea artiștilor care se uită la chestia asta în momentul ăsta, uite-te și tu la mâinile lui J.D. Vance. Da, sunt ambele invers. Și la fel ca lui Trump. Da, deci suntem într-un punct în care foarte mulți artiști se vor uita la chestia asta, pentru că cei mai mulți artiști nu sunt oameni pragmatici, nu sunt oameni de business, nu sunt contabili. Da? Ei sunt niște oameni care creează din drag față de alți oameni și mulți dintre ei sunt foarte ușor de deprimat. Eu am cunoscut artiști care au și inclusiv probleme psihice, pentru că creația vine dintr-un anume loc din suflet. Când vor vedea genul ăsta de jaf, de rapt, mai mult de 98% din artiști nu sunt rentabili din munca lor. Da. Restul de 2% își văd viitorul afectat și ei. Sunt oameni care au făcut teatru, care au făcut film și am vorbit cu câțiva dintre ei, vreo 2, în ultimul an de zile, purely random. Singurul lucru care le aduce venituri sunt reclamele și satisfacția vine din teatru sau din niște chestii mai mici. Da. Ei așa fac. Și banii pe care îi fac, ei nu fac bani mulți, îi fac bani să supraviețuiască. Da. La fel cum și noi am spus săptămâna trecută chestia asta, evident că niște oameni au înțeles și vreau să le mulțumesc celor care au ales să devină membri și la noi și să ne susțină munca, dar au fost cel puțin 2-3 locuri prin care s-au tăiat bucata aia în care eu am spus că nu prea mai avem tragere de inimă pentru review-urile de tehnologie. Pentru că am văzut-o. Era de așteptat să fie, pentru că există, chiar dacă noi spunem că nouă ne este greu, gândiți-vă că noi teoretic suntem mai aproape de vârful piramidei. Nu ne putem compara cu cei din Statele Unite, cu resursele, cu accesul lor, cu puterea lor de negociere. Dar pentru România noi suntem destul de sus, aproape de vârful piramidei și până și nouă ne este din ce în ce mai greu și ne-am restructurat masiv activitatea în ultimii ani. Nu suntem singurii, toată lumea o face. Da. Toată lumea în content o face. Da? Înțeleg totuși că există oameni și mai jos care se uită în sus și spun până și ăștia se plâng, guess what? E inevitabil și lumea o să devină din ce în ce mai îngustă, o vom vedea din ce în ce mai rar un Miyazaki, un Disney sau cine știe ce alt artist, pentru că chestiile cu adevărat valoroase, chestiile importante vor avea, alea se nasc, vin din niște locuri, dintr-o pasiune care trebuie antrenată, lucrată în timp și trebuie și finanțată și nu poți să o faci doar ca un hobby. Există un punct dincolo de care things get real, facturile alea devin reale. Despre ea mai putem vorbi o grămadă. Spre exemplu, faptul că ne facem mai superficiali, tot mai mulți oameni încep să delege gândirea critică. Am văzut dovada asta mai devreme cu Studio Ghibli, adică cu OpenAI. Însă, spre exemplu, Sesame AI tocmai a lansat un produs pe care ne-l dorim cu toți, un partener de vis, un prieten și conversator strălucit mereu prezent, cum era și Grok, cineva care să ține informat, organizat și să te facă o versiune mai bună a ta. Maya nu înseamnă doar să-ți trimită mesaje,
ci vorbește cu tine. Iar o voce... Băi, pe bune? Ok. Mai avem și chatbots care instigă la violență, mai avem și AI-uri însă care redau vocea oamenilor, dar avem și ChatGPT. Mind-blowing, ce pot să zic. Zici? Da. Brilliant. Absolut genial. University of Vermont a făcut un AI, e de fapt o mișcare în care cercetătorii de inteligență artificială, folcloriștii și pasionații de sirop de arțar Așa. s-au unit și au făcut un AI pentru domeniul ăsta foarte pasional pentru el. Catamount este conceput pentru a răspunde întrebărilor de cercetare cu o perspectivă distinctă, cu un flavor de Vermont. Lucru pe care puteți să faceți și voi, apropo. ChatGPT este proiectat și aproximativ la fel de fiabil ca un consens într-o întâlnire de oraș. Practic poți să ai conversații în stilul universității. Genul ăsta de GPT-uri, să zicem așa, custom, cred că vor prinde din ce în ce mai mult în perioada următoare. Hai să mergem repede în spațiu, pentru că avem cea mai importantă știre de săptămâna asta, niște oameni care și-au permis să meargă să vadă polii Pământului într-o misiune spațială privată. Dacă pui banul, zbori cu Fram 2, vorbim despre o misiune lansată cu un Falcon 9, de cei de la SpaceX, care a fost urmărită live de foarte mulți oameni. Stai că nu luăm iarăși ban pe imagini de SpaceX. Da? Da. Am mai luat? Yes. Ok, hai să nu ne luăm. Misiunea a fost lansată de la centrul Kennedy. Avem 4 persoane la bordul unei capsule Crew Dragon, care a fost dusă în spațiu de un Falcon 9. Misiunea denumită Fram 2, nume inspirat de nava Fram folosită de exploratorii norvegieni, presupune un zbor lin de vreo 3 până la 5 zile. Sunt tare curios ce înseamnă 3 până la 5 zile. În funcție de ce se întâmplă pe acolo. Plimbărică, da. Vedem, s-ar putea să ne vedem după 5 zile, dar na, luați provizii mai multe. În acest timp, acești 4 membri ai echipajului vor participa la 22 de antrenamente și programe de observare. Practic o să facă și un pic de știință, inclusiv de zbor spațial și microgravitație asupra corpului uman. Fram 2 survolează pentru prima dată, și am văzut imaginile spectaculoase, polii planetei, pentru că niciun om nu a zburat în spațiu pe deasupra polilor Pământului, deoarece traiectoria presupune un consum mai mare de combustibil comparativ cu cele mai apropiate de ecuator, că va trebui după aia să se întoarcă pentru face splashdown. Benzina să fie problemă. Cherosenul. Oxigenul. Oxigen. Așa. Practic aveți în față turismul spațial, că, și Elon Musk să facă bani din ceva. Momentan își permit cei care au băgat bani în cripto. Pentru că ei sunt clienții Fram 2. Și dacă tot vorbim despre Elon Musk, trebuie să vorbim despre China, care implantează chipuri în creier, Institutul Chinez pentru Cercetarea Creierului și NeuCyber, Neurotech din Beijing, au creat un chip semi-invaziv numit Beidou numărul 1. Sună cunoscut? Chestia asta cu chip băgat în creier. Au și o rachetă Long March nouă care arată surprinzător de asemănător. A vorbit Elon Musk de ei și a arătat și aici, că îl aveau de mult. De când, dinainte să-l aibă Elon Musk, îl aveau și ei. Clar. Dar cineva a lucrat acolo în companie și după aia s-a dus acasă în China, în vacanță. Nu știi? Deja sunt 3 pacienți care au primit chipuri în ultima lună și mai urmează încă 10 până la sfârșitul anului. Deocamdată, videoclipurile publicate de presa chineză înfățișează pacienți care suferă de paralizie și care au primit implantul cerebral. Aceștia pot deja controla câte un braț robotic sau să-și toarne o cană cu apă. Sperăm noi să-și toarne carnea cu apă, nu în poală. Și să nu fie fierbinte. Da. Știi, e animația pe internet cu ăla care își pune un braț bionic. Este episodul din Big Bang Theory cu brațul bionic. Hai să mergem repede la mașini. V-am spus mai devreme despre taxele puse de Statele Unite pentru mașinile din străinătate. Ei bine, o mare majoritate dintre vest europeni susțin tarifele de răzbunare, retaliatori. Da? Cum să mai spune, măsuri nu de retaliere, retorsiune, așa le spunem pe aici, împotriva SUA. O mare parte din europeni sunt de acord că trebuie să taxăm mașinile lor. O taxă de 25% pentru mașinile expediate în SUA va intra în vigoare așadar de săptămâna asta, să vedem ce se întâmplă cu mașinile americane. Dăm repede o fugă până în China, unde vă spunem despre orașul BYD, unde trăiesc și muncesc Încă nu. Roboți. Știi ce suprafață va avea acest oraș? Un oraș auto? 50 de mile pătrate, cum e? E mai mare decât orașul... 80 de kilometri pătrați. E mai mare decât San Francisco. Chestia asta, fabrica, e de 10 ori mai mare decât fabrica de la Tesla. Decât cea mai mare fabrică de la Tesla. BYD construiește o chestie în Shenzhen de 10 ori mai mare decât fabrica Tesla.
Pentru că nu poți să bați mărimea. Mărimea contează. Exact. BYD a depășit cu venituri de 107 miliarde în 2024 Tesla și acum vrea să împingă și mai tare, să apese și mai tare pe pedala de accelerație. Întrebarea este, dacă vor face orașul ăsta și va ajunge la maturitate și vor produce atât de multe mașini, unde se duc mașinile astea? Întrebarea este, când îl vor face? Când îl termină? Pentru că chestia asta este în construcție. Până la sfârșitul anului, probabil, nu? Că ăsta e stilul chinezesc. Deci dar odată ce vor termina fabricile astea și vor face într-adevăr și mai multe mașini electrice, pentru că ăsta e viitorul, v-am spus mai devreme. Oricui o să le cumpere, o să le dea oricui o să le cumpere. It doesn't matter. Asia de Sud-Est, Brazilia, America de Sud. Cineva o să vrea. India, chiar și în India. Rămâne de văzut așadar, da? Se va face speculă, o să zică, hai să vedem pe hai să facem o reducere, că avem, nu știu, 50 de milioane de mașini în stoc. 50 de milioane de mașini în stoc cu 9.999. Exact. Bate-te cu chestia asta. Exact. Și dacă vă uitați la imaginile din fabricile BYD, nu prea vezi oameni pe linie. Da, și asta e altă problemă. Nu prea vezi oameni în China pe linie, nu că vorbim despre industria americană. Și între timp în Europa, ce face Europa? Bine, mai pune o taxă. Avem o știre din Austria care impune taxe inclusiv pe mașini electrice anul ăsta. Are o schemă prin care vor taxa cu până la câteva sute de euro pe an mașinile care sunt mai grele de 900 de kilograme și o baterie mai mare de 45 de kW. Chestia asta adică nu și hibride. Nu, 45, nu, doar electrice, e bine. Doar pentru electrice. Deci Austria este pe drumul cel bun către orice altceva, habar n-am ce în cap, dar am vrut doar să vă dau știrea asta care circulă pe grupul de la noi, pentru că s-ar putea să inspire și alte țări. Nemții s-ar putea să se ia și ei după chestia asta. Există însă un sâmbură de adevăr. Trebuie să înțelegeți că industria auto, în momentul acesta europeană, nu este atât de concentrată pe a face mașinile mai ușoare, ci le face din ce în ce mai grele, nu știu că ați observat, dintr-un motiv foarte simplu. Emisiile, taxele pe emisii sunt calculate prin raportul între masa mașinii și putere. Deci ei sunt direct interesați să le facă cu mai mult oțel, mai grele, astfel încât să iasă mai bine pe hârtie, nu în realitate. De aia mașinile moderne, în ultimii ani, nu au scăzut la consum. Voi vedeți că niciun producător, când lansează o mașină din Europa, că este electrică, că este benzină, că este motorină sau că este hibrid, nu mai comunică consumul? Tu ai observat chestia asta? Nimeni nu se mai laudă cu cât de eficientă e mașina lor? Și asta pentru că, pentru a ieși în standardele de emisii din Uniunea Europeană, au băgat mai mult oțel, au făcut mai mari, mai grele și ei vin și spun, nu facem chestia asta pentru emisii. Noi o facem pentru că e mai multă tehnologie la bord. Mașinile au din ce în ce mai multă tehnologie și sunt mulți oameni care mușcă la fenta asta, când de fapt este o fentă și industria auto-europeană care lucra pe materiale de ultimă generație, de fibră de carbon, de fibră de sticlă, pe tot felul de aliaje moderne, au trecut masiv pe oțel. Și de aici dependența nemților de gazul rusesc pentru siderurgie. Mai zic ceva. Da. Ne apropiem de final, am o recomandare, am fost la o lansare și vă spun asta cu un pic de piele de găină, n-am spus-o eu, a spus-o cineva din sală, nu a fost niciodată Cărtuiești Verona atât de plină ca la lansarea cărții cel mai iubit profesor al nostru, Dumitru Borțun, care a scris o carte de care ne tot promitea prin podcasturi de 3 ani de zile, România ca proiect, studii despre o țară care a fost, care este și care ar putea fi. Luați-vă cartea asta cât o să o găsiți pe stoc, pentru că sunt convins că se va vinde foarte repede. Au venit mulți oameni la eveniment și vreau să le mulțumesc tuturor celor care au fost acolo. Vreau să-i mulțumesc profului Borțun că încă luptă și caută adevărul și încă împărtășește și încearcă să vorbească cu cât mai mulți oameni, nu doar la facultate. Mi s-a întâmplat o chestie foarte interesantă. Pe drum către lansarea de carte m-am intersectat cu un tip care vine la mine și zice: mergi și tu la lansarea la proful Borțun, dar știi, eu sunt medic la un spital, urmări toate podcasturile și pe ale tale, nu chiar pe toate, zice, dar pe alea cu proful Borțun. Și ce vrei să zic o chestie? Eu mă duc la cursurile lui proful Borțun numai ca să-l ascult vorbind. Deci gândiți-vă că un medic care lucrează în spital își face timp să se ducă la cursurile de la facultate numai să-l asculte pe proful Borțun, ceea ce mi se pare foarte tare. Și cel mai fain compliment, iarăși, pe care l-am primit de la proful Borțun este că studenții, după ce au început să apară prin podcasturi, au început să fie mai atenți. Avem nevoie de mai mulți Borțuni
Avem nevoie de mai mulți oameni care să vorbească în spațiu public, pentru că Dumitru Borțun are experiență, are vedere de ansamblu, are inteligență, este un român cu inteligență mult peste mediu, este un geniu. Omul este un geniu, trebuie să spunem chestia asta, și este un geniu benevol, bine intenționat, care face toate lucrurile pe care le face din drag. Și noi îl știm mai bine de aici, pentru că lucrăm direct cu el și suntem absolut recunoscători. Iar acum că a terminat cartea, trebuie să-l chemăm din nou și să ne punem iarăși pe treabă, că mai avem mult de aflat de la el. Mai aveam o chestie pe masă de care am uitat să vă spunem. S-a lansat săptămâna aceasta Garmin Vivo Active 6. Este un ceas pentru activitate, care este dintr-o gamă un pic mai accesibilă de la cei de la Garmin. Abia la noi în teste. Dacă vreți să-l vedeți testat, spuneți-ne cum ați vrea, mai jos la comentarii. Deocamdată vă spun doar atât că este un ceas pentru sănătate și fitness cu GPS, care arată un pic ca un Veniu, dar este un pic mai accesibil. Da. Da? Deja se vând cu ambalaje din ce în ce mai compacte ceasurile astea. E bine. Este un ceas ușor și încă o dată destul de ieftin, dar dacă îl vreți testat, puneți-ne mai jos la comentarii. La capitolul filme, ai tu ceva interesant de văzut? Nope. Mai ascult din când în când sau semi-văd un episod din Sons of Anarchy. Mi-au să aminte că filmele vechi ar trebui revăzute, pentru că e mai sănătos pentru creier să revezi un film vechi bun sau un serial vechi bun decât să te uiți la ceva și să-ți pierzi timpul cu ceva relativ mai nou, care nu are sens. Cel puțin în perioada asta sunt eu. Dar cu siguranță o să mai găsim seriale noi. Stai, cred că a apărut unul. Până când găsești tu ăla, trebuie să fac o mențiune. Spre exemplu, guvernul Marii Britanii a anunțat că a ajuns la un acord cu Netflix pentru a difuza Adolescence gratuit în școli. Pentru a explica fenomenul incel. Wow. Ok. Da. Da. Dacă vă ajută la ceva chestia asta. Ar trebui să apară The Gentleman? The Gentleman sezonul 2. Am auzit că ar trebui să apară. L-am văzut sezonul 1, mi-a plăcut foarte mult. Este într-adevăr un film foarte mișto. Dovadă și nota. Un serial foarte mișto. Mă bucur să văd că sunt seriale care au scoruri din ce în ce mai bune. Dar, da, e bun. Dar totuși... Sezonul nu mi-a plăcut. Ai văzut cine l-a făcut, da. Adică e logic. Te uiți la filmele oamenilor care au dovedit că fac niște filme mișto, iar Guy Ritchie nu dezamăgește. Da, e un Guy Ritchie, să zicem așa, cu mai multe cuburi de gheață. Da. Putem să zicem asta? Da, e pe chill. E pe chill. Dar are momentele astea de când rupe un pic ritmul, când și-au aminte că e Guy Ritchie. Da. Și Guy Ritchie îmbătrânește, dar îmbătrânește frumos. Da, trebuie să ajungem și la o audiență mai mare. Știi că nu gustă lumea toate glumele alea englezești. Așa este. The Gentleman, da, vedeți sezonul 1 dacă n-ați făcut-o deja și apoi sezonul 2. Pe partea de cripto, așa cum ar spune Andrei Brătucu, de fiecare dată mi-e frică când văd un pump înainte de un anunț al lui Donald Trump, că după aia vine dump și așa a fost. Piața cripto la momentul registrării noastre nu este în cea mai bună formă. Sper să fie mai bună de aici înainte, dar mai multe vom vorbi cu siguranță cripto vineri, live într-o seară de luni. Peste weekend, cei care văd chestia asta în avans, poate mă prindeți pe undeva pe la Buila, la Vâlcea. Mă duc pe munte cu o gașcă, așa că dacă aveți timp și chef, urcați-vă pe un munte, dar aveți mare grijă pe unde o faceți. Urmează un interviu foarte curând cu un om foarte valoros de munte, care am vorbit despre la ce pericole se expun oamenii în anumite zone. Dar despre asta, pentru că urmează sezonul ăsta de mers pe munte, o să vorbim în curând. Mai multe vă zic acolo. V-am făcut un pic de teaser. V-am promis că vă spun la final cine vine la IGDLCC în acest weekend. Cine? Spune-ne cine. Băi, o să zic direct. Este cel mai interesant și mai deștept PSD-ist cu care am stat de vorbă vreodată. Da. Și ce am apreciat cel mai tare la el este că nu e din gașca conducătoare, este gură spartă, a scăpat la mustață de vreo 2-3 ori de excluderea din partid. Așa. Dar eu cred că este genul de om care înseamnă viitorul PSD-ului și în general al social-democrației, de care avem nevoie. Ai nevoie și de liberali, ai nevoie și de social-democrație, ai nevoie și de conservatori, ai nevoie și de țărăniști. Avem nevoie de un partid al fermierilor. Am vorbit asta cu un fermier foarte tare, care o să apară aici în curând, dar în acest weekend îl avem în IGDLCC pe Victor Negrescu. Membrii noștri deja văd la această oră interviul în IGDLCC. Editorul mi-a zis o chestie foarte tare și când zice asta editorul zice, fac premontajul, mă uit la el și nu mă pot dezlipi.
și zic, am fost un pic cam dur, nu? Zice, asta îl face atât de bun. Mie mi s-a părut că am intrat un pic cam tare, nu puteam să o fac. Vine de la PSD, acum ce să-i fac? Da. Dar Victor Negrescu, nu doar că a rezistat, chiar a făcut un interviu foarte bun și vă încurajez să vă uitați. Cu mintea deschisă, nu judecați, uitați-vă, încercați să înțelegeți și perspectiva lui, la fel cum am mai stat de vorbă aici, inclusiv cu oameni din USR, dar și din alte zone. Evit însă deocamdată să stau de vorbă cu candidați, m-au căutat aproape toate echipele de campanie. Momentan nu am decis dacă vom mai aduce candidați la prezidențiale, pentru că pur și simplu nu mă regăsesc în niciunul dintre ei. Nu, data asta, nu văd niciunul care să vorbească despre lucruri care mă interesează. Punct. Pentru cei care candidează, în continuare mai aveți timp. Vorbiți cu oamenii, nu mai vorbiți despre ei. Atât am de zis. Bună concluzie. Hai să încheiem cu asta. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine.